2 ore 47 de minute, noi suntem orbi de fapt și habar n-avem. Tu nu poți să ai depresie cu capul și cu corpul să fii stătos, sau anxietate, sau furie sau de-astea. Automat se strică totul în corpul tău. Metabolismul tău o ia razna, inflamația o ia razna. Chestia că dacă mergi cu terapie cognitiv-comportamentală în China, ai o mare problemă. De ce? Că ea nu au emoțiile și gândurile emoționale ca și noi. Mai mult au somatizări. Și s-au adaptat pe chestia asta pentru că știi că la ei prinde ace, pietre fierbinți, masaje, diverse poziții. Exact. Da. Pentru că și ei simt emoții, dar nu le conștientizează, nu se construiesc în capul lor ca și la noi europeni. Am mai auzit chestia asta prin tot felul de prezentări în care ni se spune că noi practic funcționăm cu hardware paleolitic, cu software neolitic, într-o lume cu inginerie spațială. Dacă apare o mare criză peste tine până în 30 de ani, o poți depăși, o poți asimila. Peste 40-50, rămâne traumă. În creier, cine construiește emoțiile, cum ar fi astea negative, de exemplu, de pericol? Sistemul imunitar. În creier sunt receptori care se găsesc și în sistemul imunitar. Practic, au fost descoperiți din greșeală prin 2014. Nu, 2004, pardon. Și din 2015 deja e o chestie oficială că comunică creierul cu sistemul imunitar. Tu ce vrei să-mi spui de fapt este că noi oamenii nu suntem meniți să ne înțelegem pe noi oamenii. Avem o discuție întreagă aici, cum să-l introduc iarăși pe Dragoș Cărneș, că nu e prima oară când ne vedem și face prea multe deodată. Salut, Dragoș, bine ai revenit. Bine v-am regăsit și tot evoluăm, vezi. Tot evoluăm. Tot strângem mai mult. Doctor în psihologie, cât pe aici să fii prodecan, am auzit. Am refuzat de câteva ori și funcția asta. Alte funcții. Predai la 2 universități? Da. Mai dezvolți și produse? Da. Fac și cercetare la o 3-a. Eu cred că tu ești cel mai tare pe neuroștiință în România, ca să vorbesc așa la nivel de YouTube. Mersi. Deci după cafea asta a fost cea mai tare chestie. Pregătiți-vă pentru că o ediție care o să ne dea foarte mult blue screen. La discuțiile anterioare, Dragoș are acest obicei foarte, foarte neserios așa. Vine, se pune acolo, începe să vorbească și la un moment dat te lasă fără idei. Sper ca să apucăm să procesăm măcar o parte din ce o să ne spui. Dacă nu, friendly warning, dacă vreți așa, vă avertizez, nu puteți da pe 1,5x. Ba chiar s-ar putea să fie o idee bună să dați pe 0,9 astăzi. Eu o să promit să vorbesc mai lent, pentru că oricum nu am trezit încă și vorbesc încă în somn. În somn vorbesc mai lent. Nu, acum eu ți-am făcut cafea pe bune. Da, ajunge efectul la un moment dat la mine. Dar dacă eram șmecher, îți băgam un decaf. Da. Cum faci să-l înțelegi pe Dragoș Cărneci, îl lași să fie adormit? Cum studiez placebo pe Dragoș Cărneci? Bun. Înainte de discuția de astăzi am zis, ok, noi trebuia să ne vedem alte circunstanțe, o să avem o altă ocazie, sper eu că de curând, dar până atunci am zis totuși să ne mai vedem, să povestim la un podcast, pentru că sunt o grămadă de lucruri care s-au întâmplat în ultima perioadă. De când am văzut noi ultima dată, depresia nu ne-a depărăsit, dimpotrivă. Am mai aflat niște cuvinte noi între timp, plus că mi-ai dat ceva de citit. Am zis, Dragoș, dăm de citit. Și mi-ai dat să citesc despre emoții, dar mai bine îmi zici tu. Da, ți-am dat pentru că, din punctul meu de vedere, articolașul ăla, care e un articolaș de popularizare a științei, practic nu este într-o revistă de științifică, ci practic e o sumă de interviuri, așa cum ai văzut, schimbă, eu zic, total felul în care noi înțelegem ce e aia emoție. Deci, nu că se pune problema sau nu dacă avem emoții, că toți avem emoții. Ideea este ce sunt, de fapt, emoțiile. Dacă toți avem aceleași emoții, e acel mit al celor 6, unii spun 7 emoții universale, care râd de mergi lumea asta din New York până în Oceania, Papua Noua Guinee, le găsești la toți și toți recunosc aceleași emoții. Noi am fost crescuți în cultura asta, adică și la psihologie se face la școală chestia asta și oriunde găsești că să avem niște emoții de bază. E un nene care a făcut carieră pe chestia asta, a făcut bani mulți pe chestia asta, dezvoltând software de citit emoții, nu știm cu toții, e și consultant la tot felul de filme și seriale celebre. Da. Și a făcut o bună imagine pe așa ceva și cum noi, practic, gustăm imagine și stereotipuri și alte chestii care țin de fame, da. Le înghițim ca pe găluște, știi? Și nu avem gândire critică față de cei în spate. Asta cu gândirea critică mă preocupă foarte tare în 2025 și după lecțiile de anul trecut, anul ăsta m-am preocupat un pic mai tare și dacă aplicăm gândirea critică inclusiv la emoții, ajung la ce îmi zici tu. Pentru că dacă desfaci toate straturile, ajungi să te uiți acolo și să zici, s-ar putea să nu fie chiar așa cum pare. Filmul la care face referire Dragoș este Inside Out. Da, sunt 2 părți, dar a mai avut, el și pe Netflix a fost colaborator la Lie to Me. Lie to Me, ok. Da, era un serial cu asta, forensic. Da. Bun.
Deci, ideea pe care ai propui tu să o desfacem astăzi este cea legată dacă sau nu emoțiile sunt ale noastre, din interiorul nostru, din ADN-ul nostru, sau le luăm din mediu. Da, adică noi așa am fost crescuți că există o zonă emoție, un centru a emoției sau o glandă, cum zicea cineva, emoției în creier și aia e un fel de, cum e la Carrefour, știi? Sau mă rog, dacă avem voie să spunem Carrefour, că oricum pleacă. Deci nu mai contează, România nu mai contează. Mai contează o vreme, da, hei. Așa? Cum e cu, știi, cititorul de cod de bare, știi? Că vii acolo și face tic-tic bere, tic-tic varză, tic-tic pâine. Și noi la fel avem în cap o chestie care, nu știu, eventual e amigdala aia din cap, nu aia din gât și face tic-tic furie, tic-tic veselie, tic-tic frică. Deci avem furie, veselie, frică, Tristețe, surpriză, dispreț. Da, erau 6, erau 5, transformate în 6, apoi în 7, să tot mai adăugă câte una, știi? Da, e normal, pentru că evoluăm și, na. Ok. Ideea este că, cum a apărut povestea asta cu că avem 6 sau ulterior 7 emoții de bază? Mai știi că asta cu emoțiile, că noi avem emoții și un număr variabil, mereu crescând de emoții, așa, inflaționist. Nu e o chestie psihologică, nici măcar nu e o chestie științifică. Adică dacă n-ai avea ce face în liceu și citeai Aristotel, de exemplu, găseai la Aristotel liste întregi de emoții, de câte 30. Deci, practic, filozofii antichității au propus ideea, nu oricărei antichități, cele grecești, că e importantă chestia asta. Deci, Aristotel, de la Platon și probabil și alții înaintea lui, ei au dezvoltat ideea asta că avem aceste emoții și făceau liste întregi de emoții. Și că cumva afectivitatea e opusul rațiunii, sunt cumva niște chestii care se bat cap în cap în noi, nu în capul nostru, că la vremea aia nu era capul nostru, ci era inima. Exact. Sursa conștiinței nu era aici. Nu, era jos. Tu simțeai că îți bate inima când te emoționezi, capul nu simți. Exact. E ca și în tăcerea mielor că mânca la creier cu lingurița și nu simțea nimic. Dar chiar nu puneau preț pe creier grecii. Nu, pentru că practic i-a luat de la egipteni chestia asta. Știi că egiptenii practic spuneau că creierul este un organ de rece sângele, nu contează la nimic. Exact. Da. Fascinant. Păi adevărul e că de-ai cald capul, nu? Ca să se ventile. I-au rezolvat. Sunt decapotabil. Asta mi-aduce aminte de o reclamă la, cred că era un magazin de electrocasnice care zicea: și acum, un dar pentru miri, o mașină de spălat decapotabilă. O știi? Ești prea tânăr? Ai prins-o. Bine. Era și cu perusa de din 3D, știi? Mai era și care... Ok. Ce emoții experimentați noi acum, dragă? Hai că mai am o glumă, dacă tot ne-am pornit. Așa voiam să încep, de fapt, podcastul. Cum se salută doi psihologi? Salut, Dragoș, tu arăți bine, eu cum sunt? Asta era cumva varianta, știi, dusă patologic, era aia cu bulă care e schizofren și e singur acasă. E vechi, de când eram eu student. Așa. De la ceva prof am auzit-o la curs, culmea, știi? Așa. Și se pare că a intrat în negura uitării chestia asta cu bulă schizofren acasă, știi? Că e acasă, singur acasă și țâră ceva la ușă. Și bulă merge și întreabă: cine e? Sau de voce: eu. Voce: eu? Da, cred că uneori sunt eu. Knock, knock. Who's there? It's Johnny! Vai, ce bun e. L-am văzut recent, apropo de chestiile astea, pe Alfred Hitchcock, în ăla cu Eddie Gein, în serialul ăla. A fost cam tare, nu știu că ai apucat să-l vezi. Vai, Doamne. Deci, Alfred Hitchcock, regizorul, avea o plăcere aproape sadică să-și vadă publicul în sală, șocându-se la Psycho. Să se sperie. Erau oameni care vărsau, femei care au născut prematur când a apărut filmul ăla. Și actrițele care lucrau cu el, știu că au pus în presă că erau destul de abuzate la filmări, la felul în care se purta cu ele ca să pare cât mai realistă faza respectivă. Da, adică să scoți emoții din oameni este un antrenament al nostru de foarte multă vreme, într-un fel sau altul. Și părem că acum, de ce avem discuția? De ce avem noi discuția asta despre emoții în 2025 toamna? Avem prea multe, prea puține. Care-i treaba cu emoția? Pentru că noi știm deja că emoția bate rațiunea. Și avem o mare problemă de rațiune mai nou. Este prea multă emoție în societate?
Asta vreau ca să discutăm mai încolo după ce spuneam ce sunt emoțiile. Vrei să mai îmi explici? Da, hai să o luăm din spate. Hai să o luăm așa, de fapt, de unde am fost noi indoctrinați că există 6 emoții de bază oriunde merge lumea asta. E o chestie politică, să știi. În anii 60, după război, era un întreg curent de asta că noi să ne reunim cu toții ca să nu mai facem război mondiale și să fim cumva conștienți că suntem una și aceeași nație imensă, dacă se poate așa. Națiunile Unite, Așa, Uniunea exact, Europeană. exact. Coca-Cola, care făcea niște reclame de astea care erau toate rasele și culturile pe acolo, zâmbeau, cântau și beau Coca-Cola. Da. Și, practic, ăsta era curentul de opinie. Dar știm cu toții că apașii, când se strângeau ei acolo, băgau șocola. Da? Păi era un apaș în reclamă. Mi-am aminte că era un indian cu multe pene. Da. Nu știu că apașii sunt așa, dar zic și eu. Bine, astea sunt stereotipurile americane, știi, ca Da. și Village People. Cum? Village People, știi? Village People, da. YMCA. Da. Și, practic, psihologii, ăsta care vorbim noi este Paul Ekman, era un psiholog american, care se ocupa de emoții, au primit cumva... Paul Ekman, da? Trebuie să prindă subtitrarea AI-ul, trebuie să țină pasul cu tine. Paul Ekman, așa. Pe mine mă surprinde subtitrarea sau o depășesc? Tu bați subtitrarea cu AI. Asta a fost obiectivul meu în viață, să bat subtitrarea. Cred că va fi primul podcast încă o dată la care o să dăm noi pe 09 din montaj. Hai să continuăm cu Paul Ekman. Așa, și el cumva a primit jobul și banii de altfel să meargă, să dovedească că avem niște emoții universale. Nu chiar toate, poate că măcar un grup să fie universale. El, testând oameni din New York, a ajuns la concluzia că sunt vreo 6, 5 inițial, după aceea vreo 6, spunea el, care sunt, toată lumea le recunoaște pe fața oricui, și în el însuși, bineînțeles. Și a primit bani mulți, că trebuiau bani mulți, să meargă la capătul lumii, în Papua Noua Guinee, într-o insulă de acolo, că e un arhipelag, foarte izolat, era o populație numită Fore, și erau supădiți rupți de lume la vremea respectivă, și să probeze că și ei recunosc emoțiile pe fața cuiva ca și oamenii din New York. Așa a făcut, numai că, eu să spun, de-aia zic că e chestie politică, el nu se putea întoarce cu altceva de acolo, decât cu ce trebuia dovedit. Nu cred. S-a dus cu un bias, cum ziceam. Absolut. Deci el a mers cu banii statului să dovedească o chestie de politică. Fantastic. Și ca să fie sigur că e așa, a luat și un translator care să le vorbească lor și să spune ce să facă. Și ei trebuiau, practic, bășinașii să potrivească niște poze celebre, le găsiți pe net, cu poze cu expresii faciale, la negru și cu niște oameni actori, practic, care imitau acele expresii, și să le pune în niște grămăjoare, așa, știi? Numai că a aplicat o tehnică care se știe la ora actuală că duce la bias-uri, adică la false pozitive. Se cheamă tehnica alegerii forțate. Adică ea n-avea voie să spună că nu știu sau nu sunt sigur. E ori aici, ori aici, ori aici. Pur și simplu. Și mai primea și câte un ghion dacă nu punea unde trebuie. Și a ieșit că, domne, în proporție de nu știu cât la sută, enorm de mult, bășinașii răspund ca și newyorkezii la recunoaște. Și atunci a început tot mitul ăsta cu emoțiile universale, știi? Chestia e că, pentru prima dată, și culmea, ca să vezi cât de, refractare e știința la update, sau era la vremea respectivă, 10 de ani nimeni n-a contestat chestia asta. E ca la aia, că dieta cu carbohidrați. Da, 10 de ani ni s-a spus că grăsimile sunt proaste. Exact. E aceeași chestie. Da. Deci există conspirații. E ca și chestia cu că noi simțim gustul pentru că avem pe limbă zonă pentru sărat, pentru dulce, pentru... Adevărat. E o prostie. De mult că e o prostie. Asta e o chestie care un medic german, este secolul 19 a propus-o. Eu am citit chestia asta că nu poți să simți sărat decât pe anumită parte a limbii. Nu, e o bazaconie. Peste tot. Da, e altceva. E un mecanism foarte delicat și e o construcție care are loc în creier. Ca și la miros, când e vorba de... Mamă. Acum urmează să-mi spui că contrailsurile alea de pe cer sunt adevărate. Nu râde că mi-a scris mie cineva. Zice, uite că deja a început să se vorbească în presă. Ce crezi că mi-a dat? Un clip de la Tucker Carlson. Da, era modă și el, săracul. Da, așa, să revenim. Da, abia prin anii 90, un mare guru al emoțiilor, James Russell, tot american, a zis, bă, dar noi de unde dracu știm că e, cum zice nenea ăsta? Bine, erau și cumva antipatizați unul pe altul, adică nu se înțelegeau. Că uite ce a aplicat el în Papua Noua Guinee, noi știm acum că de fapt e o tehnică care duce la bias-uri și că nu te poți baza pe ea. Da. Mai știm și că n-au aplicat foarte ok când au aplicat acolo și au făcut prin intermediari și că de fapt sunt niște rezultate biasate, probabil sigur. Știi?
Dar până în anii 2000, nimeni n-a mai mers ca să verifice pe populația fore din Papua Noua Guinee dacă recunosc 6 emoții de bază. Wow. Și primii au făcut-o niște spanioli, care au primit fonduri pe chestia asta și au ajuns acolo și au făcut-o cum trebuie. Adică, domne, s-au climatizat, asta luni de zile acolo, le-au învățat limba lui ăia, ca să nu mai fie prin translator, să fie clar ce au de făcut, să așa mai departe. Au aplicat tehnici care sunt recunoscute ca fiind științifice la ora actuală și a ieșit un căcat. Deci, ca să ne exprimăm Bine ați venit așa la cum am început. IGDLCC. Așadar, informații gratis despre lucruri cum ar fi căcat. Bine, e un căcat din Papua Noua Guinee. Dar Așa, și singura emoție care părea că o recunosc peste 50-50, adică la un 53-58%, era fericirea, veselia. În rest, 7%, 8%, 0%, se confundau între ele, se amestecau între ele, era un talmeș-balmeș. Asta comparativ cu grupul de control al spaniolilor alea din Spania, care au recunoscut în proporție de 98% toate alea. care e diferența între spanioli și papuași la faza asta? Că spaniolii sunt europeni, sunt occidentali. Studiile ulterioare atacă doar așa numitele țări weird, adică vestice, industrializate, școlarizate, bogate, eu acronim weird, da? Doar acolo apare chestia asta, că noi recunoaștem în fața cuiva emoțiile de bază. Dacă mergi în China, în Ghana, în Papua Noua Guinee, în alte zone care nu sunt occidentale, nu mai deloc așa, e cu totul altă poveste. Cu totul altă poveste. Fantastic. Inclusiv contextele când apar anumit tip de emoții diferite de occidentali, cum să zic, tipul de aceeași emoție poate să se dezvolte inflaționist sau să nu apară deloc. Să simți doar somatizări, nu emoții în creier, cum e la chinezi, de exemplu. Deci totul este altă poveste, alt film. Noi, occidentalii, derivați din Aristotel și colaboratorii, prin cultura noastră ne-am învățat să etichetăm senzații din corp, să asociem cu contextul în care apar, să punem o etichetă pe ele, să ne introspectăm, să dezvoltăm pe chestia asta, știi? Parenting-ul contează foarte mult. Limba, cultura, astea sunt, de fapt, cele care construiesc emoția. Nu e o chestie în noi. În noi, practic, emoția pleacă din corp, se cheamă interocepție, sunt semnale care vin din corp, și doar ne dau 2 parametri, dacă e de bine sau de rău, plăcut, neplăcut, care e valența, și se cheamă arousal, sau intensitate, care îți dă urgența, adică mai poți suporta sau acum pe loc trebuie să faci ceva, știi? Și ăstea ajung în creier. Deci bine, rău și cât de urgent. Și intensitate, exact. Știi? Ok. Ăstea ajung în creier și creier acolo practic se distribuie în toate marile rețele ale creierului, alea care se ocupă de funcții cognitive superioare, care luăm decizii, învățăm limbaje, ne amintim chestii din viață, planificăm viitorul, ălea, da? Raționalele. Și acolo se construiesc emoțiile pe axele astea. Sau, ca în găletușa de la copii, încearcă să nimerească gaura prin care se intre și steluța o să intre de la steluță, nu la cerc. De acea situație tu poți să simți o emoție astăzi sau o altă emoție peste 3 zile, știi? De-aia merge terapia, pentru că se pot rescrie nu emoția în sine, ci felul în care tu etichetezi, construiești emoția. Du-te. Da, o să zic, avem și chestia asta în capitolul după cafea. Acum încă mă încălzesc. Da. Okay. De exemplu, uite, pe valență negativă și arousal scăzut, ce emoții construiește creierul? Păi tristețe, da, frustrare, ceva din ăsta, știi? Lipsă de satisfacție. Adică nu e urgenție imediată, Da. pericolul este... Te râcăi așa, dar nu e urgent. Știi? Când crește arousalul, pe aceeași valență negativă, furie, panică, nu? Că trebuie să faci acum că nu mai suporți. Știi? Când treci în quadrantul celălalt pe pozitiv, sus cu arousalul, extaz, fericire, orgasme de astea. Când mergi în jos pe intensitate, satisfacție, calm. Știi? Și aici e foarte important că am mai vorbit chestia asta în vreo 2 podcasturi cu tine. Creierul e un manager foarte scârbos care distribuie energia. Care e jobul fundamental să aloce pe căprărie energia ca să nu murim. Ca să nu murim. Exact. Avem multe baterii și fiecare să primească cât trebuie. E mai rău decât la telefon. Și automat te gândești că tu nu poți să cauți fericirea și extazul cum am fost noi învățați de la Aristotel și cum apare în la americani în Constituție, în Pursuit of Happiness. Pentru că, de fapt, aia mănâncă foarte multă energie. E high on intensity. Exact. Și atunci tu nu poți să rămâni așa decât dacă ai o patologie sau ești pe pastile. Am văzut. Cred că cu toții am văzut. Da. Ideea este că tu trebuie să mergi pe valențe pozitive, că aia îți dă că ești în echilibru cu tine și cu mediul din jur, ești homeostatic, dar pe ceva emoție care nu mănâncă așa multă energie. De-aia trebuie să căutăm cum fac asiaticii, calmul și satisfacția și mulțumirea cu noi, nu fericirea.
Am auzit o chestie de la psihologi că, iarăși, dacă stai foarte sus în emoție, high on intensity, după aceea vine automat crash-ul. Da, și mai e ceva. Apropo de, aici acum pot să-ți răspund, că intră în slotul ăsta, știi, chestia asta cu cum îți biasează decizia, cu raționalul și cu emoționalul. Toate deciziile pe care noi le luăm au valență emoțională, pentru că fără valență nu există miză. Și fără miză nu se consumă energie, că nu merită. Înțelegi? Tot ce facem noi are o valență. Problema este arousal-ul. Când el este foarte sus, îl conștientizăm și ne spune că este emoțională situația. Când e jos, nu-l conștientizăm și nu ne dăm seama că suntem emoționați. Înțelegi? Dar dai automat și se știe că dacă arousal e foarte sus, îți biasează când iei decizii două chestii, percepția riscului și costurile, percepția costurilor. Deci iei decizii impulsive. Te arunci în față pentru că nu mai suport. Sau vreau acum chestia să se întâmple. Fără să te gândești câțiva pași mai încolo. Sau din potrivă spui, asta eu nu am niciun fel de resurse pentru ea, o amân cât pot și procrastinez, știi? Dar, practic, îți biasează decizia intensitatea emoției, nu prezența emoției. Fără prezența valenței, cum ar veni, tu nu poți să iei decizii care are rost. Asta mi explică de ce procrastinez. Adică mă apuc de o chestie, planul meu pe termen lung este vreau neapărat să obțin chestia aia, dar am alte chestii care pe moment au o intensitate mai mare și mă tot deraiază de la... Nu? Da, absolut. E atât de simplu. Absolut. Și o chestie fiziologică, practic, să știi, de cele mai multe ori. E cum senzorul percepe că ai energie pe moment sau îi se pare că îi trebuie niște, cum să zic, recompense mai urgente decât aia. Aha. De regulă, dacă pui statistic oamenii să alegă între chestii care sunt sigure pe loc, nu neapărat foarte mari, dar sunt sigure pe loc cu efort minim, și unele care sunt foarte mari, dar sunt mai încolo, sunt mai nesigure și presupun efort, cam vreo aproximativ 70% din oameni, 67% aleg alea care sunt pe loc. Ceea ce e natural că ne-ai spus, intensitate. Da. Mi-a mai zis o chestie tot aici, când mi-ai dat prima dată blue screen, este că noi nu percepem realitatea așa cum este ca o cameră de la vedere, o reconstruim. Tot timpul și în momentul ăsta. Noi nu percepem prezentul. Noi trăim în trecut și în viitor pentru că prezentul nu există. În capul nostru nu există. E o convenție culturală că astăzi 20 sau astăzi noiembrie e prezentul. Noiembrie. Până la ora 12 va fi prezentul. Nu e așa. În capul sunt chestii care s-au întâmplat sau care urmează să se întâmple. Și el e obligat să ghicească la secundă ce urmează să se întâmple cel mai probabil. Da. Și editează totul ca să se potrivească cu niște chestii. E clipul ăla clasic cu, dacă țin mâna pe o cească de cel fierbinte și mestec cu lingurița, am 3 simțuri. Deci am văzul, nu? Am temperatura și am clinchetul. Da? Ăstea ajung în creier pe chestii de timp diferite. Da. Deci știi treaba asta. Și totuși noi le percepem conștient ca fiind în același timp. Da. Creierul editează totul ca un film ca să se potrivească toate la un loc. De-aia face cu tot ce facem noi. Exact. M-a fascinat când am pregătit în asta, am văzut, spre exemplu, ce se întâmplă la ping-pong. Oamenii ăia deja văd în viitor ca să poată să lovească mingea aia, pentru că vine mai repede decât percep simțurile. Văd în viitor în vreo câteva variante probabile. Știi? Mi-a stat mintea, deci... Mai bine explici tu. Da, tu ai venit cu asta acum. Ok, atunci îți zic ce am înțeles și tu îmi zici dacă am înțeles bine. Că cu asta o să ne ducă după aia la emoții, că cred că facem același lucru și cu emoții. Da, de obicei înțelege bine, deci nu... Da? Ok. Ce am înțeles eu așa? Să zicem că noi jucăm ping-pong. Jocul de ping-pong este foarte rapid. Tocmai de aceea, apropo, și cred că și tu ai spus, este foarte bun dacă, să-l folosești ca un antrenament împotriva îmbătrânirii neuronale, nu? Cei care joacă ping-pong trebuie să aibă reflexe rapide. Dar ce înseamnă reflexe rapide? Că nu e vorba de reflex. E vorba că tu trebuie să prezici unde o să fie mingea, pentru că tu nu o să o vezi când o să vină acolo. Practic, văzul tău este mai lent decât viteza mingii și atunci tu trebuie să îți imaginezi, să vezi în viitor unde o să fie mingea. Exact. Și asta face genul ăsta de sporturi rapide, cum ar fi ping-pong, badminton și multe alte sporturi de reacție rapidă, inclusiv gamerii. Gamerii văd viitorul. Da. Adică eu mă uit de lângă ăla care joacă Counter, care este gamer profesionist, da? Eu văd că a tras și eu nu știu ce a făcut. Serios, nu pătești chestia asta? Sau la Fortnite. Mă uitam la unii care jucau Fortnite, pac, sărea, trăgea, și eu ziceam, l-a nimerit? S-a dus deja la următorul. Dar eu n-am văzut nimic. Da. Pentru că viteza mea de reacție, de-aia și la ecrane vorbim de chestia asta. Apple au ținut cu dinții multă vreme să nu facă ecranele cu high refresh rate. Adică, întotdeauna noi am crezut că noi putem să vedem 25 de cadre pe secundă, după care am ridicat-o la 50 de cadre pe secundă, acum am ajuns la 165, Dragoș. Hai să dăm un exemplu și mai ușor, pentru că nu sunt gameri. Toți cred că umble pe WhatsApp, nu? Da. Ați observat chestia asta că trimiți un mesaj și în secunda în care ai dat send apare albastru? La mulți oameni, da. Da.
nu e reală chestia asta, în capul nostru se întâmplă chestia asta. Serios. Exact, deci practic apare delay-ul ăla dintre când ai trimis și până răspunde ăla că a văzut, e un delay de fapt, în capul tău nu-l vezi. Și par a fi consecutive. Ok. Mai e o chestie, dacă aveți, de exemplu, la baie, cum am eu am în baie LED-uri de cu mine caldă, ca să nu pun becuri clasice. Am 3 LED-uri. Da. Ei, nu știu dacă știți. Recomand LED-urile cu lumină caldă în baie. Exact, N-ai așa. nevoie de lumină rece, n-ai nevoie de lumină albastră, că e obositoare. Tu ai nevoie de lumină caldă cât și seara. Ca în Carrefour. Lumină rece. Păi trebuie să vezi, să arate bine cărnița și etichetele. Exact. Da, nu știu dacă știți, dacă aveți LED-uri, când apeși pe întrerupător până se aprind, e un oarecare delay. Nu e identic ca și la un bec normal. Da. Chestia e că dacă ești plecat mult de acasă, în altă parte, deci într-o vacanță, când te întorci acasă și aprins prima oară becul, se sesizezi mult mai bine delay-ul decât în mod normal. În mod normal nu-l mai vezi. Dacă stai mult timp acasă, nu mai apare delay-ul între când faci click până apare lumina în baie. Dacă ești mult timp plecat și nu s-a reacomodat creierul, vezi delay-ul din nou. Deci, în capul sunt timpul și alte lucruri, sunt niște editări pe care creierul le face. E practic un film. Mai am una bună pentru asta. Aia cu clipitul. Da. Nimeni nu vede negru. De ce nu vedem negru când clipim? Numai cu clipitul. Deci am făcut un calcul, cam 2 ore 47 de minute pe zi suntem orbi. Nu când dormim, când suntem treji. Astăzi, Dragoș Cărnești, nu ne dă blue screen, ne dă black screen. O să inventăm o nouă aia. Error, nu-i 404, e error 405 asta. Error. Mama ro error. Adică de ce suntem orbi? Păi avem 2 procese care practic contribuie la chestia asta. Una se cheamă saccade. Adică noi am învățat, dar tu ți-ai uitat evident la biologie între 11, că noi avem pe retină o zonă de maximă acuitate vizuală, se cheamă macula centralis. Și numai lumina care ajunge perpendicular, pe aia tu o vezi perfect ca fiind imagine. Restul e o chestie blurită. Da. Și aia e cam cât vârful degetului mare, cam atât este. Uh-huh. Aia vezi bine. Restul e o chestie care, dacă ai vedea-o pe bune, ar fi blur. Așa este. Ca să nu se întâmple chestia și să ai cât mai mare vizual, ceva ce creierul mapează la nivel de fracțiune de secundă tot câmpul vizual ca să-și dea seama ce e acolo. Cât timp îl mapează, tu ai vedea numai blur. Da. Dar nu vezi. Tu mă vezi pe mine tot timpul. De ce? Pentru că creierul îți livrează un film cel mai probabil cu ce în fața ta până ajunge el să-i prindă după maparea aia ce în fața ta pe bune. Adică eu mă uit la tine și dacă mă uit conștient, mă uit la ochiul stâng, mă uit la ochiul drept, mă uit la nas, mă uit la gură, dar nu-ți văd toată fața deodată. Nu. Nici măcar fața. Tu o vezi, dar de fapt nu o vezi pe bune. E un film pe care se livrează creierul conform cele mai apropiate experiențe anterioare la nivel de secundă, cum ar veni. Tu, dacă ar fi să vezi procesul care îl mapezi, ar vedea o chestie blurită total. E weird. Da. Și sacadele astea, se cheamă sacade, îți iau cu totul vreo 2 ore pe zi, în medie. La care se adaugă clipitul de care vorbeai. Când clipești, evident că acoperi ochiul și iar nu vezi nimic, dar tu iar mă vezi mai departe pe bine. Da, mie nu mi s-a întrerupt filmul cu tine. Exact. Și automat, aia iar, în medie, vreo 47 de minute pe zi la om. Deci 47? 47 de minute. Deci 2 ore 47 de minute, noi suntem orbi, de fapt, și habar n-avem. Eu cred că suntem mai mult de atâta. Că ne păcălesc ăștia cu sistemul care ne arată ce nu trebuie să știm. Probabil că, mă rog, e alt gen de orbire aia. Asta e orbirea cea mai de bază, basic, știi? Așadar, încă o dată, noi recreăm realitatea și avem știință din ce în ce mai avansată, mai nouă, mai proaspătă. Că tu ești, de-aia tot spun eu, că tu ești în avangardă, tu ești chiar cercetător în domeniul ăsta și cred că este o discuție de un nivel atât de înalt încât eu nu prea am referințe. Pentru că sunteți foarte puțini la nivelul ăsta care ne puteți arăta realitatea așa cum e, oricât de greu e de dus. Pentru mine, ca mamifer biped, să văd realitatea așa cum o descrii tu, atât de rece și de analitic, e deprimant. Dar nu mi se pare că e rece, mă, George, eu credeam că e hot, ce spuneam eu. pentru așa ca eu tine. de-aia am zis de fapt că se pare că e hot. De-aia nu mai ai păr, că e hot, ce gândești tu acolo? Păi e sistem e ca la carburatorul mașinii, eu mi-am pus turbo. Se vede. Deci tu nu ai la nimic dimineața și abia bă, dacă ai pus tu ceva în asta, da? Altceva n-am apucat să iau astăzi. Eu suspectez că tu ești tare pe tiroidă. Nu știu, mie nu mi-e nimic la tiroidă niciodată. Deci nu. Ok.
Am mai văzut oameni așa... Nu, așa e din soft, adică... din setările din fabrică, așa. Ba, nu, eu cred că vine din hard la tine. E mai hard. Era să zic ceva, dar după aceea ne bagă cu bulina. Deci... Pe internet facem ce vrem noi până când ne dă cancer. Nu, că nu interesează pe nimeni ce vorbim noi aici. Uneori și pe noi. Ok. Hai să revenim. Mai greu, dar revenim. Promitem. Mai sunteți? E momentul acela bun în care trebuie să dați like, share și subscribe. Că nu știm ce mai iese mai departe. Da. Am zis așa, am convenit, am stabilit deja, e greu de a accepta lucrul ăsta că realitatea nu este ce o recreăm noi, că nu este realitate obiectivă, totul este subiectiv. Da, deci creierul nu răspunde la realitate, construiește realitatea. Și asta o vedem foarte clar în jurul nostru, mai ales că pentru a reconstrui realitatea intervine enorm de multă emoție care trebuie să bată cu informația și informația pierde. Corect? Informații legate de emoție tot timpul. Deci noi nu avem Așa. în cap zone specifice emoționale versus zone specifice raționale. E un mit. Este asta. Nu. Practic s-a spus studiile astea făcute pe multe articole, multe baze de date cu machine learning, efectiv, foarte serios făcute, arată că, de fapt, emoția o găsești în toate zonele creierului, de aici până aici, de aici până aici, peste tot, all over the place, dar preponderent în zone neocorticale, adică alea deștepte, nu subcortical, cum se credea pe vremuri, cum am învățat mai că în facultate și așa mai departe. E practic, și, cum să spun, totul ține de valența pe care o are pentru tine ceva din jurul tău. Adică dacă nu te-ai întâlnit niciodată cu o chestie, nici nu știu, n-ai avut cu asta niciodată experiență, când o vezi, nu simți nicio emoție. Da. Dacă în timp, nu știu, cade la copilul tău un capăt de asta, capătă valență periculoasă, da? Aversivă. Da. Și tu când mai vezi de asta pe masă undeva, când mergi undeva, zici, domne, ăsta poate fi periculos pentru copii, hai să-l luăm de aici că poate fi periculos pentru copii. Și simți o emoție, știi? Dar aceleași zone din creier îl văd pe ăsta. Nu trece în altă cameră când are emoție. Ok. Doar că e interesantă chestia, asta e foarte tare. Tu știi în creier cine construiește emoțiile, cum ar fi astea negative, de exemplu, de pericol. Sistemul imunitar. În creier sunt receptori care se găsesc și în sistemul imunitar. Practic, au fost descoperiți din greșeală prin 2014. Nu, 2004, pardon. Și din 2015 deja e o chestie oficială că comunică creierul cu sistemul imunitar. Și, practic, niște receptori din creier pe care le folosesc moleculele imunitare, creierul îi folosește ca să declanșeze frică când vede chestii potențial amenințătoare. De-aia cumva corelează inflamația din corp, de exemplu, cu emoțiile. Dacă tu simți emoții neplăcute sau ai depresie sau ai anxietate sau iritabilitate, furie, tu ai inflamație în sânge crescută. Dacă dimpotrivă simți emoții plăcute și simți suport social și dragoste și mai departe, inflamație în corp scăzută. Practic, inflamația este markerul pe care nu-l vezi conștient, îl găsești doar în sânge, în analize, și emoția este markerul conștient, care ambele fac trimitere la aceeași chestie, la echilibru tău. Te simți în echilibru sau e amenințat echilibru tău de ceva potențial? Dar merg în ambele sensuri. Și dacă ai o inflamație în corp, Da, se invers, transferă exact. în emoție și din emoție... Exact. Și dacă ai inflamație, chiar studii experimentale făcute, dacă ți se induce inflamație și se pune un film de ăsta cu, nu știu, unul care chinuie copiii sau ceva din ăsta, și alții care nu au inflamație, a doua zi sunt puși să-și amintească detalii din film. Ăia cu inflamație își amintesc o groază de detalii aversive, nasoale din filmul ăla, cei fără inflamație mai puține sau spre deloc. Deci, practic, amintitul și învățatul devine pe aversiv, pe negativ, pe nasol, dacă tu ai inflamație în sânge. Dacă ai long COVID, dacă ai diabet, și diabetul, nu știu dacă știți, are inflamație cronică, faci depresie. Deci, inflamația cronică din corp este o cauză a depresiei și îți afectează conectivitatea din creier. În special persoanele care duc la asta cu anhedonie, adică o lipsă de plăcere, de motivație, aia răspunde la inflamație pe lângă alte, o zic la cealaltă chestie, și lentoarea asta pe care o are omul cu depresie, tot din inflamație este produsă. Deci inflamația cronică, long COVID-ul, are o inflamație cronică. De-aia asociată cu depresia la un moment dat la unii oameni. Pentru că ea afectează conexiunile de aici, din partea frontală, într-o mare rețea din creier, rețeaua default. Și din nou, în sens invers, dacă reușești să scapi de depresie prin terapie,
S-ar putea să-ți ameliorezi inclusiv diabetul și alte probleme de sănătate? Da, am lucrat la chestii genul ăsta, nu Serios? pe depresie, ci am lucrat pe... Dar e uriaș, adică e prima dată când eu cel puțin aud despre ideea Da, asta. se cheamă immunoception în engleză chestia asta, adică culme că aceleași rețele prin care ajung semnalele alea în creier ca să se construiască emoțiile pe ele de care vorbeam, cu valența și cu intensitatea, aceleași rețele duc și semnalul din imunitate în creier și comunică ca un fel de paralel ce este în corp către creier. Deci au dreptate ăștia cu ceacrele. Nu știu, nu mă pricep la ceacre, aici am mai prins. Asta cu mind, body and soul. Da, aia da, e categoric, sunt cuplate, nu-i voodoo. Și se și știe în detaliu, deci inclusiv asta cu depresia de care vorbeam și cu inflamația, e chiar gender related. Adică moleculele inflamatoare, citochine, la băieți și fete, asociate cu depresia, sunt diferite. Ok, adică depresia selectează și pe bază de sex. Da, adică acest mecanism inflamator care duce la probleme emoționale este diferit la băieți și la fete. E prezent la ambii, dar diferit la fiecare sex. Și pare că e diferit și pe etape de vârstă. Este și pe etape de vârstă, pentru că, de exemplu, acest mecanism este mult mai afectabil în primii 5 ani de viață. Toată viața poate să o ia razna, dar dacă e afectat în primii 3-5 ani de viață, și mai special se pare mai mult la fete decât la băieți, îți induce un traseu de dezvoltare aberant al creierului și sistemul imunitar și al metabolismului. Și te predispune ulterior să dezvolți tulburări de tipul ăsta. E o neuroprogresie chestia asta. Deci de-aia cei 7 ani de acasă sunt atât Sunt de de fapt importanți. 5. Ei coborâm la 5, dar minim 5. Da, e undeva între 3 și 5 ani, studiile nu sunt foarte clare. Dar e vorba de primii ani oricum. Pentru că auzim de faptul că, spre exemplu, la băieți e foarte important să-i socializezi de vreme ca să le atenuezi latura agresivă. Tot așa. Da, e adevărat, e ca și la câini. Știi că dacă e un câine și îl țin cu fundul curții legat, ăla fi când scapă foarte agresiv. Da. Dacă stă pe stradă tot timpul, nu e agresiv, că el știe ce sunt oamenii sau alți câini. Uh-huh. Ok. Bun, deci am stabilit asta cu emoțiile, da? Nu știu dacă am stabilit tot. Dacă mai vine ceva, zic. Cu siguranță mai avem o grămadă de stabilit. Și am și o grămadă de întrebări în legătură cu chestia asta. Apropo cu asta, cu terapia. Deci de ce prinde psihoterapia? Adică nu prinde pe toți, nu e ca paracetamolul. Da. La pastile tu le iei și indiferent dacă crezi sau nu crezi, trebuie să fii un pic susceptibil. Trebuie să prindă la tine. Da, oricum prinde diferit și la băieți și la femei, adică sunt diferite răspunsurile la antiinflamatoare, dar oricum e o pastilă. În principiu prinde și la copii prinde, chiar dacă nu știu ce e paracetamol. Ei, la psihoterapie nu e așa. La psihoterapia ea are efect în funcție de din ce cultură faci tu parte, dacă ești urban, nu rural, câte școlarizare ai, câte importanță limbajul și dacă ai cultură generală privind ce aia psihoterapie, dezvoltare personală, emoție și mai departe. Deci, practic, îți trebuie sistemul de operare. Adică tu de-aia cauți ajutor terapeutic și când mergi acolo, de-aia îți place ce spune sau nu-ți place ce spune terapeutul, pentru că tu ai niște așteptări, tu știi ce e aia terapie, știi ce vrei de la el, știi cum vrei să fii și nu ești acum. Deci așteptările fac efectul terapeutic. Ăla-i placebo ăla de 40% de fapt. Tu îi faci practic terapeutului jumătate din muncă. Terapeuții sincer îți spun chestia asta, că tu de fapt trebuie să-ți rezolvi chestiile astea și tu o să vorbești până ți le rezolvi. Dar chestia e că dacă mergi cu terapie cognitiv comportamental în China, ai o mare problemă. De ce? Că ea nu au emoțiile și gândurile emoționale ca și noi. Mai mult au somatizări. Și s-au adaptat pe chestia asta pentru că știi că la ei prinde ace, pietre fierbinți, masaje, diverse poziții. Exact. Da. Pentru că și ei simt emoții, dar nu le conștientizează, nu se construiesc în capul lor ca și la noi europeni. Hai să venim mai la nivel local, mă uit la țară. Foarte mulți oameni de la țară nu prea știu ce e depresie și dacă nu știu ce e, nu o au. O simt în corp și o confundă cu oboseala. Îi spun o chestie. Că e mitul ăsta că la țară nu există depresie. Da, știi că pe lângă inflamație mai e o cauză organică a depresiei. Dislipidemia. Pentru cei care nu cunosc, aia că ai sus trigliceridele și colesterolul. Aia vine pe mâncare nesănătoasă, pe consum de alcool în plus și mai departe. Și la țară se mănâncă nesănătos. Hai să zicem peșleau, da? Deci mâncare proastă, grasă, prăjială, exact, și alcool. Așa, exact. Ceea ce se întâmplă frecvent și la noi la țară, că nu mănâncă ea, vorba aia numai ceai de fructe, știi? Uh-huh. Da, ideea e că acest gen de dislipidemie îți afectează epigenetic genele care produc receptorii de 2 dopaminei în creier.
adică ăia răspunzători de plăcere. Și tu simți anhedonie, care e un simptom al depresiei, pe fond de mâncat prostește. Deci dacă mănânci prost, Da, devii deprimat. da. Și nu mai are sens în viață nimica și tu, ca și răspuns, zici ce aș vrea să fac? Păi să mănânc mai mult sau să beau mai mult, ca să simți mai multă plăcere. Și e un cerc vicios. Și te îngrași și ai și depresie, știi? Păi da, tu de fapt simți plăcerea când mănânci, Da, dar short term. pe termen foarte scurt. Așa. Și după aceea vine deprimarea din faptul că Te simți frustrat. Nu știu de ce. Tu poți să dai vina pe orice. Pe șeful, pe nevasta, pe Pe soacra, pe colesterolul. banii. Dar tu nu dai vina pe colesterolul. Tu proiectezi starea ta nasoală pe cei în jurul tău. Asta e de fapt o chestie importantă. pe nevastă. Pe nevastă, pe copii, pe bani. De-aia se ceartă, mă, ăștia. Deci oamenii nu-și dau seama că sunt niște chestii, dezechilibre chimice, cu inflamația, cu energia și așa mai departe, care aia îi face să se simte frustrați sau panicați sau în defensă, înțelegi? Și neștiind chestiile astea, că dau întâi să le știe, că nu apare la televizor treaba asta, bineînțeles, dau vina pe ce văd în jur. Păi dar totdeauna ceilalți sunt de vină, știm amândoi. Da. Ce spunea? Sistemul. Ia e, domnule, că e... Dar ei nu știu ba că nu, ele. sistemul e în ei, de fapt. Ei nu știau chestia asta. În unii, da. Eu sunt sistemul, tu ești sistemul. Nu știu care din ele. Tu n-ai epoleți. Nu, n-am avut niciodată. Nici eu. Nici când trebuia să am. Trebuia? Erai bun acolo. Nu, n-am făcut armata, nu, de-aia zic. Da, le-ai fi fost bun. Ai mei au fost militari, eu provin de o familie de militari, dar eu n-am făcut armata, adică nu sunt pe modelul ăla, sunt pe opusul Ai modelului. scăpat. Ai fost la facultate. Deci, inclusiv chestia asta cu emoțiile vine, că am mai vorbit chestia asta din chimia din interiorul nostru și chimia aia noi o putem afecta prin ceea ce mâncăm, prin felul în care ne mișcăm, prin felul în care ne odihnim, Prin statul la lumină? prin statul la lumină, Da, dar și prin interacțiunile cu ceilalți. absolut. Și putem să ajungem să ne schimbăm chimia dacă apăsăm pe butoanele din exterior, Da, pentru că cele din interior doar răspund la comenzile astea. așa sunt setate. Practic, cea mai mare parte din Sunt ADN-ul setate, nostru sunt e făcut setate. ca să răspundă la mediu. Ok. De-aia nu-i corect că tu sau eu suntem mama plus tata, genetic vorbind. Pe lângă mama plus tata, acele gene au răspuns la mediu încă din burta mamei. Mhm. Și ulterior după naștere cu atât mai mult. Și inclusiv răspund la flora din intestin. Îi spunem flora de prostește, că practic bacteriile nu sunt nici flori, nici animale, sunt alt regn, cum ar veni, știi? Da. De-aia e greșit spui flora intestinală. Dar ălea impactează epigenetic gene din creier care sunt răspunzătoare, printre altele, de stres, anxietate, mișcări. Știi? Și practic, ce intră în noi, fie ca și bacterii, fie ca informație, ne reprogramează genele de la mama și de la tata. Nu mai sunt aceleași. Au altă exprimare. Corect. Și la fel cum ei au fost reprogramați la nesfârșit și tot așa, și în cele din urmă suntem doar o expresie a mutațiilor din mediu. Devenim o parte adică am fost întotdeauna o parte a naturii, o parte a mediului, acum ne uităm înapoi la el, îl punem în oglindă și spunem nu că îl schimbăm noi. Și pe măsură ce facem efortul ăsta antinatural aproape de a ne schimba mediul, de a ne schimba pe noi, de a schimba pe ceilalți, de a schimba, a forța totdeauna tot sistemul ăsta, la un moment dat, pinioanele alea cedează. Da. Și acolo vine depresia. Mai întâi vine stresul și apoi vine inflamația și după aia vine depresia. Începe să se stocească până se gripează. Da, exact. Cheamă încărcarea alostatică. Nu știi lucrurile astea. Nu. Băi, practic, stresul și stricarea organismului ca efect al lui stresul, ca să zic așa, rănește vorbind, provine din această dereglare a mecanismelor pe bază de catecolamine și de cortizol prin care noi ne adaptăm la lumea din jur. Practic, mecanismul de adaptare se duce dracului. Când el se duce dracului, creierul nu mai vorbește corect cu corpul în a se pregăti ambele să facă față la ce urmează. Aia e depresia. E o bolă alostatică, se cheamă. Nu e o bolă a afectelor, a emoțiilor, știi? Deci, pauză, dă banda înapoi 30 secunde, mai explică-mi o dată. Jur, tu ai înțeles? Nu, mai trebuie să ne aici. Ce e alostaza? Alostaza se cheamă o reglare predictivă a energiei. Creierul numai că tot timpul ghicește viitorul, dar la ce e folosit să-l ghicească dacă nu îl poate controla? Ca să-l poate controla, trebuie să aloce energie pentru mișcări, pentru acțiuni. Ca să bugeteze, cum ai zis Exact. tu, să se pregătească, exact. să mușchiul, mâna... Să exploreze, să învețe, că aia e adaptare. Astea toate mănâncă energie multă. Okay. Și el trebuie să aloce exact cât trebuie, nu mai mult, mai puțin. Pentru a se calculeze, probabilistic, estimativ, când te gândește ce vei face mâine. Ai vreo 3-4 variante.
El nu doar că se gândește la scena aia și ce vei face tu în scena aia, ci inclusiv calculează câtă energie ți-ar mânca fiecare scenă. Ai planul A. Planul A e fără alte provocări. Câtă energie mi-ar mânca? Planul B e cu o mică provocare. Câtă energie mi-ar putea mânca? Planul C. Ok, din astea 3 variante, eu pe care o aleg? Păi, printre altele, și în funcție de câtă energie aloc pentru chestia aia sau simt că mai am eu pe fund ca să aloc. Cum am făcut eu aseară și m-am uitat în calendar și am zis, e cu Dragoș Cârneci. Mă culc de vreme. Jur. Deci exact așa a fost. M-am culcat mai devreme aseară. Trebuia să fac și eu, dar eu n-am făcut-o și uite că noroc cu cafeaua ta. Îți mulțumesc. Că cine știe cum îți făceam față. Da, și asta e chestia, că de fapt de acest reglaj alostatic al energiei depindem noi ca adaptabilitate. Da, asta duce dracului pe fond de stres. Știi? Și dus mult timp dracului, într-o manieră cronică, e depresia. Știi? Când se închide mașinăria de a te adapta la mediu. Depresia nu e o chestie doar de emoții și motivație. Se strică tot creierul, să știi. De aici până aici. Deci aproape nu sunt zone care să rămână intacte în creier. De-aia nu e un singur transmisător, serotonină. Nu, e plin. Ce înseamnă de că se strică? Adică, hai să mai recapitulez un pic, da? O să te tot trag înapoi. Tu îmi zici așa că creierul nostru este practic un contabil. Da. Da, este un dirijor contabil care alocă resurse, fel de celibidache pe... Nu? Dacă ați văzut Cravata Galbenă, recomand filmul. Ok. Și acum, el are în arsenalul lui de instrumente, de bugetare și acest mecanism, nu, de reglare la mediu. Pe măsură ce... De-aia avem nevoie de creier, ca să ne adaptăm la mediu, practic. Da. Dacă intri într-un borcan, nu avem nevoie de creier. Dar el lucrează cumva cu acest instrument, creierul, sau el este instrumentul? El este instrumentul. El este instrumentul de reglare la mediu, în timp ce bugetează și energia. Da, absolut. Și noi nu suntem creierul nostru. Ba, suntem. Și creierul și corpul. Ok, dar nu suntem în felul în care credem noi. Noi nu suntem tu, George, și eu, Dragoș. Nu suntem un singur George și... Sunt tot felul de variante de filme cu George și Dragoș. Noi toți avem personalități multiple între ghilimele. Serios? De unde știi? Asta este, cum să spun, e secretul adaptabilității, de fapt. Dar ele sunt activate și modulate în funcție de cum se potrivesc cu contextele din jurul nostru. Că dacă acum mă duc la grădiniță... Ai flexibilitatea. Dacă ai avea unul singur, George, și alegi tu atâta cu ochelari de cal, cât timp merge conform cu așteptarea, perfect. Dacă nu, se duce dracu, să uite că jucăria, știi? Nu cred că poți să fii tu în varianta asta dacă te duci la plajă, că îi nebunești pe aia. Haideți, toată lumea, veniți aici să vă... Există plaje special pentru unii ca mine, știi? Deci... Ok. Îmi spui după. Nu spun unde sunt alea. Vin și eu. Te rog. Că altfel mă plictisesc în vacanță. Bun. Deci dirijorul ăsta practic încearcă să ne ajusteze pe noi la mediu, astfel încât să ne țină în viață, că asta e singura lui treabă, singurul lui task. Da? Deci ce am de făcut azi? Să-l țin pe ăsta în viață. Exact. Și noi, practic, ce-i facem de-i stricăm lui toată mașinăria, de ajungem să-l uzăm până la punctul la care tu zici că se strică creierul. Asta e o întrebare foarte grea cu ce facem. Cum se strică se știe deja. Adică se strică singur? E el cretin? Se strică el în relația cu corpul. Adică o iau razna și organele în egală măsură cu creierul. Adică tu nu poți să ai depresie cu capul și cu corpul să fii stătos, sau anxietate, sau furie, sau de-astea. Automat se strică tot în corpul tău. Metabolismul tău o ia razna, inflamația o ia razna. Chiar dacă e frumos pe din afară? Da, dar nu va rămâne mult timp frumos pe din afară, o să vezi la un moment dat, știi? Deci, noi avem impresia că creierul e o chestie separată de corp, că așa a vrut Descartes, înțelegi, pe vremuri. Nu e, sunt foarte conectate, de-aia nici nu putem spune că se va construi în AI un creier uman. Va fi creier foarte performant, dar va fi uman, când are un corp. Și el trebuie să gestioneze practic corpul și primește tot timpul din corp semnale și primește chimicale din corp, așa, și care reglează. Știi? Poți să-i simulezi asta. Poți să-i simulezi asta, dar nici nu cred că va fi la fel, pentru că, cum să spun, nu este nici măcar varianta de un corp. Sunt tot felul de variante de corp. Exact. Știi? Poți să-i simulezi toate variantele de corp. Eu cred că inteligența artificială o să aibă mult mai multe emoții ca noi. Da, emoția practic este felul în care tu răspunzi la oportunități sau provocări din mediu. Corect. Noi nu vedem emoția, noi simțim de fapt mișcările, să știi. Pentru că și bătăile inimii sunt niște mișcări. Și tensiunea din mușchi e o precursoare a mișcării. Acțiunile sunt niște mișcări, înjurăturile sunt niște mișcări. Ok. Tremurul mâinii e o mișcare. Noi mișcările pe care le simțim le numim emoții.
Faptul că simți că ți urcă sângele în cap, e de fapt ce? Vasele de sânge, nu? Și mușchii de pe aici și de aici. Ei simți că se încordează. Și tu simți că ți-a venit sângele în cap și te ești emoționat. Dar de fapt sunt numai mișcări. Emoțiile egal mișcări. Ok. Și dacă îmi exprim De-aia emoții... prinde la chinezi chestia cu relaxatul, știi, și se reduce emoția, știi? Că prin corporalitate se reduce emoția, știi? De-aia copiii aleargă ca bezmetici în pauză. Da, Că trebuie să exact. scoate emoțiile alea. Îi aud aici peste drum, mă bucur foarte tare când îi aud că chireie și că aleargă. Serios, mie chiar îmi place. Dar, uite, că mai povesteam asta, spre exemplu, cu Paul Olteanu, cu animalele. De ce aleargă animalele de bezmetice? O văd la cățeaua mea. După ce o mângâi, mă joc un pic cu ea, simte nevoia să fugă un pic. Pentru că i s-au declanșat niște hormoni în organism și trebuie să-i pompeze cu musculatura. Da, pentru că emoția, practic, este ce noi simțim conștient din mecanismul de alocare de energie pentru oportunități sau pericole, știi? Și trebuie să descarce energia respectivă. De-aia, nu știu, te bâlbă mai puțin când vorbești în public, dacă mai întâi ai mers până la toaletă și trebuie să ai făcut flotări sau, știi, ai legat în jurul clădirii. Și după aceea ești mai relaxat în a vorbi în public. Știi? Ok. Bun. Mergem mai departe? Da. Hai că te-am tras un pic înapoi. Deci, am stabilit așadar că emoțiile sunt în legătură cu corpul, că dirijorul ăsta săracul se chinuie până când se strică. Ce se strică când se strică? Păi mai întâi să strică chestii chimice și apoi să strică conexiunile din creier. Sinapsele, cum ar veni. Și, practic, noi suntem suma conectivităților din creierul nostru. Cred că am mai spus chestia asta, că noi, practic, creierul este și la noi și la toate animalele, cel puțin, un sistem de hub-uri, de noduri. Se cheamă Brain Rich Club, care sunt vreo 12 hub-uri mari, principale, care sunt așa cumva pe mijlocul creierului și multe hub-uri micuțe marginale, care, practic, toate au rolul de a integra informația. Ca un aeroport uriaș. Ceva în genul, știi? Și în final, tu ești filmul produs de acel Rich Club. Ai imaginea despre lume, tu în relație cu lumea, așa mai departe, știi? Tu aia conștientizezi. Ce spune sau integrează ca informație, de aia conștientizare egal integrarea maximă a informației pe care o face creierul. Știi? Da, și aceste conexiuni prin care informația se strânge și se integrează în Rich Club, se duc dracului pe fond de stres. În ce? În? Rich Club. Prin Rich Club se cheamă. Rich Club înseamnă că este nu că e rich, că e bogat. E bogat în conexiuni, în integrarea de informație. Brain Rich Club. Da, așa i s-a spus în 2012 când a fost descoperit. Brain Rich Club. Bă, zic eu că e chestie nouă aici. 2012 în 2025. Pentru unii ca mine e nouă. Că eu încă sunt la 2004 la ce ziceai tu acolo. Ok, și zici că se strică aceste conexiuni. Da, și oriunde te uiți în toate patologiile, că te uiți la depresie, la schizofrenie, la ADHD, la tot ce vrei tu, acolo găsești cea mai mare parte din stricăciuni, la acel Brain Rich Club. Deci dacă el o ia razna, consecutiv o iei tu razna. Zici că se strică aceste conexiuni care sunt la nivel de soft sau de hard? E modul E hard și automat și softul ia razna. Deci e pe hard? E pe hard. Deci, practic, pentru că unii ca mine se uită și zic, am eu timp să o repar, o să mă relaxez în vacanță, o să mă opresc din jobul ăsta toxic după ce mai fac niște bani și termin casa. Îmi pun tot felul de obiective și de fapt eu ce pun la schimb în perioada aia de stres este chimia aia de care zici tu? Da, asta cu reparatul, știi, la 25 de ani merge mai ușor, la 45 merge tot mai greu. Adică că pleci o săptămână în Grecia, după un an nasol nu e suficient. Te întorci la fel. Și când te întorci de acolo, numai comitiri nasoale. Bă, serviciile au fost groaznice, au ieșit plouă 2 zile, și plaja era scumpă, am fost de excursie, a fost nasol, deci tu practic ai fost degeaba în concediu. Că numai chestiile aversive ți s-au consolidat în cap. De ce? Pentru că ai inflamație. Și ai rămas cu chestia asta. Am observat asta, că primele 4 zile dorm, mă odihnesc, prima săptămână mă liniștesc și nu mai sunt nervos. Și îți mai trebuie încă o săptămână după aceea ca să trăiești, știi? Și după 2 săptămâni încep să mă simt că încep să înțeleg care e treaba aici. Exact. Deci, e adevărat asta. Așa este. Deci îmi trebuie minim 2 săptămâni. Da, deci când eram noi mici, era un weekend suficient. Nu? Da. Un weekend la mare. Acum, bansai. Și asta pentru că zici că această inflamație,
toate sursele astea de stres ajung să strice chimia și în cele în urmă strică creierul, strică aeroportul. Da, ți-am spus că practic creierul învață aversivul prin niște receptori pe care îi posedă legați de imunitate, de inflamație, știi? Și inflamația ajunge din periferie în creier, neuroinflamație, și gâdile acei receptori. Și tu treci pe modul de defense. Știi? Modul defense este că îți amintești numai chestiile nasoale și oamenii în jurul tău. Numai ce ți-a făcut ție nasol. Și proiectezi în viitor iară chestii cum îi va fi nasol, cum să mă feresc de acel nasol. Deci dacă mă trezesc dimineața și mă gândesc la ăia care nu mi-au făcut, mi-au dres, îmi datorează... E aspirină. Da. Vorbesc serios? Deci sunt studii care arată că dacă iei aspacadin de ăsta, adică aspirină de aia ușoară, știi, pentru cardiaci. Aspenter, pardon. Studiile diferă între 3, 4, 5, 6 luni, ceva în ăsta, scade semnificativ stresul. E antiinflamator. Numai că îți afectează alte organe. Deci nu e recomandabil. Dar ca mecanism îți arată că, de fapt, ăsta e mecanismul, știi? Deci noi trăim practic în această inflamație care ajunge în cele în urmă să strice acest brain rich club. Da, pentru că inflamația practic, cum se spune, indicatorul homeostaziei. Aia e, de fapt, inflamația. Ea nu e legată de o boală, de bacterie, de o lovitură, nu. Ea apare tot timpul sau dispare tot timpul în funcție de cum niște senzori din corpul tău și din creierul tău citesc echilibru. Că tu ești sau nu ești în echilibru cu tine și cu lumea din jur. Și șeful îți produce inflamație. Și deadline-urile inflamație. Pierderile de viață. Da. Când inflamația este atât de mare, vrei doar să se termine. Da. Atunci simți intensitatea aia la emoție. Cu orice preț. Da. Acum eu nu mai suport. Înțelegi? Cât i-a fost jos, e așa o frustrare, da, cât tu mai poți duce, hai să mai încercăm, când ajunge sus și acum rupem pisica. Cum sunt cei care pierd un mare pariu și au pierdut atât de mult încât nu știu ce să facă mai departe și li se închide tot orizontul. Știi că pe fond de stres nu ai creativitate. Deci creativitatea vine pe dolce faniente. Nu faci absolut nimic. M-am întâlnit de dimineață cu o doamnă în trafic care plângea efectiv lângă o mașină în pană. Trecea o grămadă de mașini și ne-am oprit. Doamna, ce este? Plângând și zice, am făcut pană și am 2 copii în mașină. Și zic, așa. Și a sunat la vulcanizare. Nu că am telefonul descărcat, l-am doar pe ăsta de la serviciu și nu vreau să sun de pe el. Și zic, dar sunați, că aveți o urgență, este normal să sunați. Da. Și zic, uitați, sunați la numărul ăsta și am dat un număr de vulcanizare mobilă. Bine, așa. Și pentru mine chestia asta din exterior pare nejustificat, dar în realitatea ei, creierul ei era deja depășit, avea valența, cum ai zis tu? Da, pentru că pe fond de stres mai apar doar rutinele, adică chestii care sunt deja foarte verificate de către creier. Restul dispare. Iar dacă n-a avut fel de rutină privind ce să facă în situația respectivă, altceva nu mai vine pe țeavă. Și de-aia avem exerciții de incendiu. Da. Nu numai de incendiu, tot felul de exerciții de astea care, pe fond de panică, doar ălea mai vin în cap. De-aia, când eu n-am făcut armată, nu știu că ai făcut-o tu, dar am aflat și eu că te sculau la 3 noaptea ca să asamblezi pușca aia, știi? Până o făceai la minut de secunde, știi? Pentru că pe fond de bubuială, doar rutina mai rămâne. Știi? Ok. Am mai auzit chestia asta de la oameni care, într-adevăr, au fost rutinizați în tot felul de chestii și le amintesc după 10 de ani. Dar gândește că, practic, corporații, special din sistemul bancar, totul e procedurizat. Da. Ei, în afară de rutină, nu știu mai nimic, decât schimbă glume pe WhatsApp. Și în momentul când apare o criză, când nu mai bună rutina, că aia a invalidat, apare panica. Și fac ca doamna cu copii din mașină. Și aduc din exterior pe cineva care a mai văzut... Ca să rezolve crize, exact. Și el are alt profil, alt soft, dar ăla stă acolo și performează cât e criză. Când a lămurit-o, pleacă. Înțelegi? Da. Că el pe fond de proceduri nu funcționează. Mie mi se pare deprimant și dureros să aflu că nu pot să amân la nesfârșit momentul în care voi interveni pe hard și pe soft pentru a mă readuce la o stare normală de sănătate în care să nu mă... Practic, să nu mă ard. Nu că de-aia zicem burnout, ne prăjim făcând chestii. Care sunt niște mecanisme de protecție? Este oare comportamentul noii generații care pare un pic mai detașată de responsabilitate, de obiective, de scopuri, un răspuns genetic, cumva un răspuns de adaptare la lumea în care trăim? E eventual epigenetic, nu genetic, dar știi cum e?
În Occident a apărut mai înainte decât la noi relaxarea asta de care zici tu. Știi când pleacă ei de acasă? Mai nou? Pe la 30-35 de ani. Da. Nu mai își cumpără case, mașini, nu și-au rate. Banii care îi câștigă pleacă prin lume. Descoperă pe ei. Da, problema este că când ei vrei să integrezi un sistem care încă funcționează, ei colapsează. Ok. Și ei știu și eu, adică și eu lucrez cu ei și colapsează, efectiv. Deci se înfundă. Nu-și dau seama că nu pot să performeze. Cum se întâmplă asta? Ei nu au fost crescuți cu responsabilități, au fost cumva crescuți cu recompensă imediată și sigură. Totul e un click și obțin chestia asta. Obțin orice vreau. Mâncare, jocuri, sex, muzică, e la un click totul. Mai e o chestie iară importantă asta cu... Eu văd pe fiica mea, are 9 ani. Și deja de la școală la chestia asta, de la colege, că când mi-arată ceva, uite, eu am făcut tati desnocodare, dar nu judeca. Deci ei au agreat cumva între ei că nu-și pot da feedback-uri negative. Și orice fel de mică chestie care o primesc ca fiind negativul, o iau ca atac la persoană. Ai ceva cu ei. Înțelegi? Tu când ești crescut în sistemul ăsta că de fapt tot ce faci tu e perfect și nu se poate niciun fel corecta sau improvement, tu nu știi cine ești. Și tot timpul ai impresia că de fapt tu faci perfect totul și alții eventual au așteptări nerealiste de la tine sau au ceva cu tine, știi? Deci nu ești calibrat fiind pe așteptările mediului. Tu ești în filmul tău. Dar nu poți schimba ei mediul, nu poate exista o lume... Probabil când ăștia vor deveni majoritari, ăla va fi nou mediu. Dar atunci good luck cu dezvoltarea de știință, care nu se poate în felul ăsta. Înțelegi? Adică știința nu se bazează pe chestii sigure și recompense imediate. Știi foarte bine chestia asta. În știință nu există diplome de participare. Nu există. E foarte dură chestia asta. Deci eu spun că vin din știință. Dar de ce e importantă știința? De ce ai adus știința în discuție? Pentru că știința este principalul instrument pe care omenirea l-a inventat ca să prevină exact tendința dominantă a omului, de a bate câmpi. Noi suntem construiți să batem câmpi. De la nivel perceptiv, cu filmul care îl face privind ce e lumea din jurul nostru, până la cum ne exprimăm de convingere privind viitorul sau trecutul nostru și mai departe. Noi suntem specialiști în a bate câmpii. Filmele suntem cea de dovadă, piese de teatru, cărțile, batem câmpii cu mult talent. Știi? Și tindem cumva să tragem concluzii pripite, generalizate, din puține date și mai departe, că așa a fost evolutiv chestia asta. De ce e important pentru noi, ca specie, ca animal, ca mamifer, să batem câmpii? De ce facem asta? Pentru că erai obligat în natură, din 2 exemple, să faci o concluzie, că poate pe a treilea nu mai primeai. Așa. Trebuie să te miști foarte rapid. Și chestia asta între a non-acționa sau a acționa greșit, era mai bine cu greșit decât cu nu acționa, că puteai să nu mai apuci. Am auzit de asta. Știi? Și atunci, noi practic ne-am, în sute de mii de ani, că se pare că are vreo 300.000 de ani specia asta, prioritar a fost să acționăm rapid. E mai bine să faci ceva decât să stai pe loc. Da. Și știm chestia asta inclusiv în carieră. Oamenii care pur și simplu aleg schimbarea au șanse mai bune decât cei care rămân fără să facă schimbarea. Chiar dacă schimbarea poate fi către ceva ce nu cunoști. Da, e mai bine așa. E mai bine așa și pentru a-ți maximiza șansele și pentru a-ți maximiza sau optimiza hardul. Fac față mai bine la provocările vieții la bătrânețe bătrânii care au trecut prin multe în viață decât bătrânii care au avut o viață ușoară. Înțelegi că au un portofoliu de ce să fac eu în cutare situație. Sau eu deja știu că mă descurc în cutare situație, că am metacogniție. Adică ce știu eu despre ce știu eu să fac. De acolo e o sumă de meta-memorii, meta-decizii și mai departe, știi? Ok. Bun. Întrebarea de la care plecasem este dacă actuala generație, dacă noua generație, dacă noua versiune de hard a învățat din greșelile noastre sau doar răspunde la ele. Pentru că nu știu dacă pare o îmbunătățire a modului nostru de funcționare care pare prea stresant versus o lume care pare prea puțin stresată. Pentru că din câte am auzit eu, de fapt, emoțiile rămân constante pe volum. Doar că se distribuie diferit. Nu, și e o miză asta de care vorbeam și intensitatea emoțiilor. Și ei au, dar pe alte motive decât avem noi doi, de exemplu. Deci nu și-au rezolvat emoțiile, pentru că nu poți să scapi de emoții. Fără emoții tu nu ai acțiune. Acțiunile sunt legate de emoții. Păi au mai puține acțiuni. Generația actuală e mai puțin violentă. Au acțiuni de astea. Dar ei s-a mutat în online povestea cu acțiunea. Și unde au impresia că au mai mult control. Dar asta e chestia cu stresul. Deci tu, apropo de ce putem face ca să nu fim stresați? Păi e o chestie care se știe. A găsi sens, a explica niște chestii,
a prezice cu succes și a controla prin acțiuni. Dacă ăstea trei le-a rezolvat, nu mai e nevoie de psiholog. Înțelegi? Explicație, și aici intră și teoria conspirației. Îți explică absolut ce vrei tu. Și Biblia explică absolut ce vrei tu. Poți prezice pe baza acelei explicații, știi? Și nu mai aștepți să vezi dacă chiar se potrivește sau nu predicția, dar ai impresia că ai control asupra mediului, asupra vieții. Asta cu controlul este nou stres. Înțelegi? De cele mai multe ori la om nu e ca animal, e iluzia controlului. Tu trăiești în filmul tău și selectezi numai ce crezi tu că îți dă controlul. Mhm. Deși, la un moment dat, deși tu crezi că ai control, device-ul ăla, am văzut situații halucinante în care oameni sunt controlați de la distanță printr-un telefon care nu poate să scoată mâna de acolo, ci tu trebuie să deschizi ecranul ăla și să vii pe chat-ul ăla. Oameni care conving de la distanță alți oameni să facă lucruri periculoase. Da, știu, am auzit. Da? Deci, această percepție a controlului e falsă. Tot timpul orice percepție e falsă. Și aia care ziceai și cu lingurița e o percepție falsă. Secunda asta în capul tău e o percepție falsă. Înțelegi? Black screen. Dați banda înapoi. Tot e o percepție, tot e un film. Fiecare dintre cei care se uită la noi are filmul lui uitându-se la noi. Absolut. Dar sau ascultând, mă rog. Sau ascultând, da. Că poate este la volan săracul în momentul ăsta și e dat așa de greu că poate arata drumul spre casă omul, că a mai pățit. Au fost oameni care mi s-au plâns la comentarii. Vă trimitem un număr de telefon pentru vulcanizare, dacă aveți nevoie, ca urmare a podcastului. Dacă ați ajuns pe un drum nasol și aveți nevoie de o intervenție. Dar se întâmplă, sunt oameni care mi-au spus că ziceau, am ratat drumul spre casă sau nu știu, am făcut nu știu ce viraj. Consumă multă lăsime de bandă să încerci să înțelegi. Mie mi-a spus cineva apropiat că când m-a văzut pe mine prima oară pe podcast, m-a văzut la podcastul tău, primul care l-am făcut noi împreună. Și a ajuns prin domnul Borțun la podcastul tău care l-a recomandat și mânca. Când ne-a auzit vorbim pe noi doi, a uitat să mai mestece. Dacă te ajută la ceva și eu uit chestii când intru cu Dragoș Cărneci. Dar tu ești practic unul dintre ai noștri, unul dintre noi, care ne deschide cumva înțelegerea către zona asta, către noi înșine. Și simplu fapt că ne uimește atât de tare, arată că totuși undeva în interior înțelegem. Că e un adevăr pe care îl aveam în fața noastră, dar nu ne uitam la el în modul ăsta. Nu avem explicația. Nu avem explicație. Iar explicația... Deci e o chestie antistres ce facem noi aici, că le oferim explicație, predicție. Ei sunt responsabili de control, să aplice în viața lor chestia asta. Vestea bună este că, după ce te uiți la chestia asta, o să fii mai puțin stresat. Îți scade inflamația, te uiți la ei din jurul tău și îți dai seama în ce stare sunt, de ce claxonează ca disperatul, de ce face chestia aia și înțelegi un pic mai bine. E formă de terapie până la urmă de grup. Cu toate astea, problema fundamentală rămâne. Pe medie, în ciuda eforturilor noastre, noi părem mai stresați, mai deprimați ca niciodată, deși cantitatea de violență e mai scăzută ca niciodată. Așa e. E mai vizibilă. Dar e mai conștientizată cultural. Exact. Asta este. Exact. Pentru că oamenii fac bani din chestia asta. Da. Cred că nu știu că ți-am mai povestit, dar eu mi-am făcut licența pe chestia asta, pe corelarea aproape cauzală, că am demonstrat că e cauzalitate între tipul de violență și audiență în televiziune. Nu știam. Am făcut o scară de la A la E, în care cea mai mare formă de violență era copii. Audiență maximă. Că e un răspuns, n-ai cum să te controlezi. Am auzit dimineața o înregistrare la radio cu o mamă care țipa la fetița ei și o amenința și o drăcuia. Și așa a fiert sângele mine. Dar a creat o reacție atât de intensă, valență mare, încât am simțit aproape nevoie să schimb canalul. Că era prea mult. La extrema cealaltă erau știrile pozitive. Cea mai proastă audiență. Pe cum știi că sunt posturi TV care doar ne sătresc de ani de zile? Totul este panică, revoltă, frustrare și frică. Totul asta e. Eu așa mi-am plătit facultatea, Dragoș. Dacă nu exista o plată pentru știrile cu violență, eu nu terminam facultatea. Orice știri trimiteam la București, că eram corespondent local, mi-erau acceptate și plătite doar alea cu accidente și morți. Pentru că asta voiau oamenii să vadă. Deci, focusul nostru este pe pericol, pentru că tu ne-ai explicat chestia asta, da? Mecanismul de stres trebuie să vezi și așa mai departe. Genul ăsta de lume pe care noi am construit-o și eu am făcut parte din chestia asta și acum probabil încerc să-mi plătesc niște păcate, habar nu am, dar lumea asta în care violența pe toate statisticile aproape că s-a prăbușit,
Nu înseamnă că a făcut să dispară stresul. Dimpotrivă, stresul este la cote maxime în momentul ăsta. Pentru că mediul pare incontrolabil. Mediul pare mai mult decât oricând incontrolabil. Deci noi ne stresăm, apropo de mâncând, da? Ne stresăm la masă că auzim că a fost un cutremur în cealaltă parte a lumii și că s-a murit acolo. Și apare imagine cu aia dărâmăturile. Și asta te poate afecta. Măcar inconștient pe corp. Faptul că tu vezi oameni scoși de sub dărâmături, nu știu, Malaezia sau dracu știe unde. Da. Dar chestia asta nu se întâmplă acum 100 de ani. Tu suferai cu satul tău, cu familia ta, nu cu cealaltă parte a globului. Păi în satul meu e atât de multă plictiseală, nu se întâmplă mai nimic. Păi și automat nici depresia de care ziceam, decât eventual în corpul tău și nu. Hai să spun o chestie. Apropo de cum mediul din jurul tău îți dă controlul sau nu. Păi uite de la joburi, tipuri de joburi. Corporatistul. Pe un proiect, el pe proiecte, nu de regulă. Cât durează un proiect? O zi? Durează luni de zile, poate chiar ani de zile. Cât sunt pe proiect? Ești doar tu? Nu, sunt 10, 15, 20, dracu știe cât de lungă e echipa aia. Da? Nu știe ce îl face dreapta, se calcă pe picioare unii pe alții. Dar asta îți afectează metacogniția, adică ce știi tu că știi să faci. Tu nu prea știi exact ce știi să faci. Și asta automat te impactează ca motivație, ca satisfacție, deci mai treci pe un salariu numai. Și că știi că strângi bani să mergi în Grecia. Dincolo, opusul este la țară. Badea Vasile. Ce face el? Păi primește la Tata Maria un task. Miercuri am decosit. De la drum, lotul meu până la pădure. Se apucă la ora 9 și la ora 6 e la pădure. Se uită, am terminat. Încă o zi reușită. De ce dracu să facă depresie? Înțelegi? Da. Bine, că face că băgă prost și bea ca prostul, dar ideea este că activitatea în sine e antistres. Pentru că îți oferă predictibilitate, controlabilitate, satisfacție. Asta nu înseamnă că îți extinde conștiința, ci doar îți oferă stabilitate. Control. Asta e tot. Obsesia pentru control. Exact. Deci, atunci când invidiem oamenii simpli, îi invidiem pentru că au control asupra mediului lor. Da. Dacă când îi scoți de acolo, din satul ăla și aduci la București, să stea, nu știu, cu nepoții sau ceva în ăsta și stau aici 6 luni, atunci, bum, intensitatea aia de care vorbeam. Că ei nu fac față la chestia asta. Am avut pe cineva foarte apropiat care așa s-a prăpădit. Când era la țară, era super chill, relaxat, stea pe afară. Când se ducea la bloc, era pe balcon cu țigara. Da. Pentru că e un soft adaptat pentru un tip de context. Același om. Da. Noi ar trebui să zicem că suntem favorizați de jungla asta urbană, că ar trebui să dezvoltăm metode mai performante de controlabilitate. Apoi unora le iese, multora nu le iese. Pentru ce selectează jungla asta urbană? Nu știu. Dar e probabil... Nu știu, e foarte complexă chestia asta. Pentru că mie mi se pare că jungla urbană devine din ce în ce mai puțin violentă. Da, posibil. Asta este o parte bună. Da, aduce foarte multă singurătate în mulțime și asta iarăși nu reușesc să înțeleg cum se întâmplă. De unde atât de multă singurătate în mulțime? Eu cred că programul în sine este... Adică eu, de exemplu, când am venit din Cluj în București, eu în Cluj ieșeam în oraș miercurea, marțea, seara. Cu prietenii face o problemă. În București, până sâmbătă, nici dracu nu ieșea cu mine. Că zicea, bă, unde ne vedem? Păi, în cutare rău, da, fac 2 ore până acolo cu mașina. N-am cum. Adică distanțele, programul de corporație și așa mai departe, toate astea îți bagă bețe roate în a avea contacte fizice cu cineva apropiat. Ne vezi doar în weekend sau de sărbători. Și crezi că ar fi important să ne vedem și în timpul săptămânii? Da, e clar. Deci, studiile arată că, ca și suport social, o caracteristică măsurată e să fie cineva cam la 15 minute de tine fizic, cum ar veni. 15 minute? Da. Nu 2 ore sau cât dracu va fi ziua aia traficul. Și a zis că, dom'le, am nevoie de tare sau mă simt Deci aia cu orașul de 15 minute e legată de chestia asta psihologică. Da, asta e o chestie, e un control și ăsta. Faptul că eu când am nevoie de Vasile, îl găsesc la 15 minute, știi? Dar de ce este important de la 15 minute? Aia n-aș putea să spun. Cred că nici nu se știe exact. Probabil că e o chestie legată de percepția energiei, știi? Din ce am înțeles este că dacă faci navetă mai mult de 20 de minute, începe să apară stresul. Da, vezi tot acolo, 15-20, mă rog, depinde și de la om la om. Probabil că e chestia asta cu predicția energiei, adică câtă energie mai am eu așa strânsă pe fundul vasului și de cât aș mai avea nevoie ca să merg mai mult de 20 de minute. Pui un podcast și nu mai stai să nu măsori. Dar tu n-ai observat că ți se pare că este mai scurt drumul când ți-i cunoscut decât când nu ți-i cunoscut? Da. De ce? Din cauza predicției, că știi exact după fiecare curs ce urmează. Cât timp încă nu știi, se pare că e a dracu de lung. A dracu de obositor. Da.
totul e un film. Totul e în capul Așa nostru. este. Noi nu vedem și nu răspundem emoțional la lumea reală, ci la diverse filme din capul nostru. Pot să-ți dau exemplu ăsta cu drumul de Cluj pe care am ajuns să-l fac cu mașina sau de Iași sau drumurile lungi cu avionul, care la început mi se păreau o aventură întreagă. Acum, pentru că știu aeroportul ăla, când aterizez, acolo mă duc, că știu eu locul unde am mâncat chestia aia, mă duc acolo așa, pe care mă duc nu știu unde, și odată ce știi unde sunt toate lucrurile astea, simplu fapt că știu, o escală de 4 ore jumate nu m-a mai enervat. Da. Că totul e predictibil. Totul e predictibil. Și deci de-aia creierul practic are jobul ca să preia chestiile care sunt complexe, noi, impredictibile, să le transforme pe toate în rutine. Și asta se întâmplă mediat de stres. Pentru a preveni stresul, da? Pentru că inițial e mare stresul, e stres. e mare și ok, ca să reduc toată chestia asta care mă sâcâie, trebuie să-i dau predictibilitate, controlabilitate. Deci o transformă în rutină. Când e rutină, deja tu ești pe programul 2 pe alte chestii. O să faci ce vrei tu. Când mă mai întorc o dată pentru că mă preocupă, mă sperie un pic chestia aia, pentru că și eu am trăit intens. Cred că încă o fac. Dar mare parte din carieră am trăit pe turație mare, pe turbo. Care este damage-ul? Ce strică efectiv în creier? Tu mi-ai spus că acel rich brain Da, conectivitățile aia se strică. Terminalul din aeroport la care vin toate chestiile alea. Și mai se strică chestii, se strică o groază de chestii, se strică inclusiv mitocondriile din fiecare celulă. Mitocondriile sunt fabrica, e bateria internă, știi? Aia generează practic energie. Eu am trăit cu iluzia foarte multă vreme că o să am timp și o să fac și o să recuperez și după ce mi-ating obiectivele alea o să-mi dau timp. După care mi-am dat seama că timpul, ca toate chestiile, se cam termină și m-am apucat de a mai făcut niște lucruri între timp, dar uitându-mă înapoi, sunt lucruri pe care acum, apropii de 45, încep să-mi dau seama că nu le voi mai putea recupera, nu le mai pot repara. Sunt chestii care, cu toată tehnologia, toată obsesia mea, să zicem așa, pasiunea mea pentru tehnologie și inovație, și toate inovațiile care apar în știință și în medicină și în longevitate, că tot vorbeam mai devreme, tot pentru obsesia asta de control, probabil, nu vor fi suficiente cât să-mi dea înapoi ce am ars pentru a ajunge aici. Păi tu deja ești programat pentru stilul ăla de viață. Acum, un stres ar fi să te deprogramezi, înțelegi? Da. E ca și chestia cu fugit în parc. E greu să te apuci să fugi în parc constant. Când deja o faci de o vreme, chestia asta devine o adicție. Pe bune. Și mecanismele care duc la adicția asta de a alerga sunt similare cu cele care duc la adicția de cum se cheamă, cannabis. Când alergăm, de exemplu, se produc și endorfine în mușchi, dar ele rămân în circulația periferică, nu pot treacă în creier. Că acolo e o barieră aia hematoencefalică. Și endorfinele au prea mare molecula și nu ajung în creier. Nu de-aia ne simțim bine că alergăm. În același timp, când alergăm, se produc tot în mușchi ce se cheamă cannabidoide endogene, adică de tipul cannabisului, dar de către corpul nostru produse. Dar alea sunt mici și trec în creier. Și sunt dracu de importante, pentru că ne folosim de ele, de exemplu, ca să ne relaxăm, dar și ca să învățăm diverse alte chestii, să controlăm aversiunea în creier. De-aia alergatul e cea mai bună terapie pentru depresie. Mai bun decât medicația, decât de psihoterapia, să alergi. Dar e foarte greu, pentru că miști pe un loc cu depresie, să alerge constant. Știi? De-aia, practic, odată ce te-ai băgat într-o chestie și ești programat pentru aia, ți ușor și devii chiar dependent de chestia aia. E greu să te lași de chestia respectivă, să nu mai alergi. Ți-e frustrare că nu mai poți alergi. Dar suntem oamenii șgheaburilor. Când am ajuns pe un șgheab și îl controlăm foarte bine, ne dorim toată viața să fim pe șgheabul ăla. Dacă îi întrebi pe oameni, mulți dintre noi vrem schimbare. Da, sunt studii făcute în state mai de mult, acum vreo 15 ani. Și erau întrebați oamenii cât se văd de capabili ca să treacă în altă barcă cu totul, în alt domeniu de activitate complet. Și se și corela după aceea cu efectiv ce au făcut. Declarația cu viața reală. S-a observat că undeva până în 27-30 de ani oamenii sunt congruenți între ce declară că poate să schimbe și efectiv ce schimbă. După 30 nu mai apare corelația asta. Ei declară că schimbă munții, dar de fapt devin din ce în ce mai previzibil și mai rămași pe același gheab. Asta dacă poți să aleagă. Dacă vine viața peste ei, atunci nu mai poți să aleagă, știi? Dar practic această deschidere vizibilă în acțiuni, în comportament,
față de nou, undeva se cam termină pe la 30 de ani. Dacă n-ai mâncat sushi până la 30 de ani, probabilitatea să nu mai mănânci niciodată este de peste 90%. Mi s-a părut interesantă chestia asta și se leagă cu ce zici. Șgheaburi, predictibilitate. Ajungi să faci chestiile astea și devii omul ăla. De ce? Pentru că pur și simplu subconștientul tău a învățat că așa te-a ținut în viață primii 30. Da, e o resetă. Și deși tu vezi în față că lumea se schimbă, viitorul arată diferit față de ce ai trăit tu în ultimii 10, dar aminte 30, nu te mai poți schimba? Pentru că nu mai poți gestiona stresul sau nu mai vrei? Da, te poți schimba, dar și sunt studia iară chestia asta, cum trec peste provocări oamenii până în 30 de ani și apoi ulterior 40 și mai departe. Dacă apare o mare criză peste tine până în 30 de ani, o poți depăși, o poți asimila. Pe 40-50 rămâne traumă. O vezi ca pe o chestie de depășit și care da peste cap. Deci plasticitatea asta a creierului, adaptabilitatea lui, suferă cu vârsta. Nu la toți la fel. Unii genetic sunt mai deschiși până la 60 de ani la chestii noi. Dar aia sunt puțini în populație. Sunt aia care știi și tu, ca fiind early adopters, știi? Da. Dar aia vreo, nu știu, la România, nu știu, la America sunt vreo 13% fa genul ăsta, știi? La aia sunt puțini. Restul suntem oameni șgheaburilor. De-aia e foarte important pe ce șgheab te-ai pus la un moment dat până la 30 de ani, pentru că șansele sunt maxime ca pe ăla să rămâi. Știi? Și vei fi fericit dacă nu pe șgheabul respectiv. Dacă te-a luat viața și s-a fundat șgheabul și sar pe altceva, altceva rămâne o traumă. Păi da, dar până la urmă traumele structurează. Da, totul structurează. Dar noi simțim diferit chestiile astea. Adică, inclusiv ce simțim acum ca traumă, poți ulterior să vezi ca fiind un lucru bun care s-a întâmplat. Dar pe moment e o traumă. Un șut în fund. Da. De aici vine și chestia asta de recesiune, că în timp ce ziceai, eu mă gândeam la chestii un pic de economie, că până la urmă toate chestiile de economie pe care le-am citit sau oameni care au stat de vorbă spun așa, ai nevoie de recesiuni, deși nu sunt plăcute, pentru a realoca resursele din economie, inclusiv resursa umană. Trebuie să cumva să forțezi oamenii să iasă de pe un șgheab, să se mute pe un alt șgheab care acum are cerere, căutare, este relevant, important, decât să rămână blocați în șgheabul ăla. Cum eu spun că și crizele economice și mai ales războaiele sau pandemiile sunt un factor de reglare a populației. Da. Așa dispar proștii. Că dispar primii. Bine, proștii, inadaptații. Inadaptați. Că s-ar putea să dispară niște oameni inteligenți care nu se pot adapta. Da, dar și dispare ea care nu a percepția riscului. Că ea se aruncă. Ea nu se protejează. Practic, e un reglaj al percepției riscului prin pandemie, războaie și alte chestii neplăcute. Adică oamenii care nu au percepția riscului și vine o pandemie, ăia mor primii. Statistic vorbind. Practic nu sunt de aici să ne povestească cum au supraviețuit ei fără să vaccineze. Da, ei practic se expun pentru că nu au percepția riscului și automat au șanse mai mare ca să dea colțul, știi? La fel pentru războaie. De-aia, practic, dacă crește procentul în populație de oameni care au percepția riscului, înseamnă că n-a fost de mult o criză majoră. Așa. De-aia, nu știi că noi am avut decenii întregi de liniște și stabilitate pe planetă, până la pandemie. Pentru că oamenii știau cum arată pericolul. Da, era la televizor pericolul sau la cinematograf, știi? Și de-aia răspunsul umanității la pandemie a fost dezastruos. OMS-ul spune chestia asta. A fost dezastru în multe locuri din lumea asta. Inclusiv în Germania, care doi recomandau că e cea mai tare țară ca și civilizație în Europa. A fost dezastru. Dar e pentru că nu au mai fost crize mult timp. Păi și nu ne ajută știința, istoria, bibliotecile? Știința are un impact foarte mic pe populație. Știi și tu. Știința are un impact foarte mic pe populație. Știința în sine are impact aproape zero, nu știu cât, 2%. Are impact prin device-urile pe care le creează. Dar tu, practic, îți folosești device care are incorporată multă știință în el pentru chestii umane de bază, pentru mâncare, sex, convorbit și mai departe, știi? Dar nu știi cum e construit ăsta. Nici tehnic, nici științific. De-aia, practic, știința, la cât se descoperă acum, va fi aproape imposibil ca eu să mai țin în viitor cursuri pe neuroștiință. Că avea de multă informație, cum dracu să o trimiți la unul care a terminat liceul numai? Va fi imposibil. Decât chestii așa, basic. Deci, practic, tot know-how-ul ăsta trebuie să nu mai fie transmis ca domnul Trandafir în banca școlii, ci să fie incorporat în niște softuri, în niște hardware-uri care ăia să ajute omul. Deci, nu cuvintele tale. Tu ce vrei să-mi spui de fapt este că noi oamenii nu suntem meniți să ne înțelegem pe noi oamenii. Da. Noi nu am știut mult timp, sute de mii de ani, cum suntem construiți, vorba aia.
recent unii credeau că chestia asta e pentru răcire. Exact, da. Deci, practic, noi abia acum începem să ne descoperim ce dracu suntem. Și avem săptămâna șocuri în Nature și Science, știi? Și atunci e adevărat că, de fapt, noi suntem doar o reflexie a Universului în care Universul se uită? Nici nu știi ce e Universul. Deci tu foarte bine. Adică, dacă întrebi fizicieni ce e Materie. Universul... Hai să ne legăm măcar de materie, energie, ceea ce vedem. Da. Ceea ce putem... Și ce vedem e ca și cu... Ca ziceai cu clinketul. Adică, ce vedem? Prin gaura cheii. Da. Deci, vedem ce ne așteptăm ca să vedem. Știi, aia e chestia. Bă, adevărul e că văd mult mai clar scrisul de pe cameră dacă fac așa. Ai observat? Da, nu-ți recomand să mergi cu mașina așa. Bă, serios. Ai observat chestia? Am văzut chestia asta ca experiment, că dacă îți obturezi vederea și îți pui așa, pentru că îți blochezi creierul să nu mai facă scanarea aia, poți să citești mai clar chestii, n-ai nevoie de lupă. Da, eu fac chestia asta când nu port ochelari. Nu recomand. Și totuși, faptul că noi înțelegem alte mamifere, alte specii, orice altă formă de existență înaintea noastră... Începem ca să înțelegem. De fapt, noi avem un creier de mamifer, să știi. Adică avem același creier ca și vaca, porcul, pisica și câinele. Cu mici diferențe, bineînțeles, nu e identic, dar e un model de creier de mamifer. Deci, practic, dacă noi am fi un smartphone, ce versiune de hardware și de software avem adaptat la realitatea actuală, din punctul de vedere? Dacă om ar fi un smartphone. Nu știu, pentru că nu știu ce e realitatea. Deci n-ai un sistem de referință obiectiv clar. Noi abia descoperim ce e realitatea. Știi vorba aia, curaj găină, câte tai. Hai să încercăm să ne mințim frumos și să zicem că știm. Zi tu, atunci. Oricum e mai tare decât mine în chestia de hardware și software, așa că zi tu aproximare. Am mai auzit chestia asta prin tot felul de prezentări în care ni se spune că noi practic funcționăm cu hardware paleolitic, cu software neolitic, într-o lume cu inginerie spațială. E posibil, dar nu e... E puțin probabil, de fapt. Pentru că noi știm că, de exemplu, că acum 10.000 de ani au apărut foarte multe mutații în corpul și creierul uman, care nu existau până atunci, acum 10.000 de ani. Deci chiar dacă nu suntem vechi ca și specie, conform fosilelor, de 300 ceva de mii de ani, s-au schimbat multe genere noastre, felul care se exprimă în ultimele câteva zeci de mii de ani. Zeci de mii. Dar de când a apărut telefonul ăsta până astăzi, s-au schimbat 17 generații. Știi că și oamenii acum evoluează în Tibet? Deci era ieri știre pe chestia asta, că oamenii din Tibet încă se vede pe evoluția. Și e normal să fie așa, pentru că mediul din jur este unul foarte demanding pentru oameni. Știi? Adică e ca să, tu dacă mergi în Tibet, nu poți să respiri acolo, practic ca pe stradă. Pentru că nu duce sângele de oxigen în creier. Și la Paz, la fel. Exact. Deci, practic, la ei s-a adaptat, a avut o mutație pe hemoglobină, ca să care mai mult oxigen în creier. Așa. Și de-aia ei pot trăi acolo. Dar nu doar pe asta au apărut. Tot felul de alte mutații apar pentru că ne adaptăm la mediul din jur. Știi? Și suntem, deci partea asta de adaptare la mediu a genelor noastre, la om este printre cele mai expandate. Adică partea de producție a materialului de care suntem noi construiți e aproximativ cam 1,8% din creier, din genul uman. Restul de 98 și ceva la sută nu se ocupă ca de construit pe noi, ci reglează această construcție în mare parte în funcție de ce e în exterior. Nu te-am întrebat de pomană. Eu insist. Crezi că oare prin oameni Universul încearcă să se uite la el însuși? Cred că suntem și noi și alte specii suntem niște tipuri de rețete care sunt testate. Înțelegi? Deci felul în care apare o specie din altă specie și merge mai departe, sau nu, sau se înfundă, sunt niște experimente. Foarte probabil și noi suntem niște experimente și trebuie să te gândești că nu contează neapărat ce producem noi ca și cultură. Aia poate să dispară oricând, dar foarte mult contează ce se schimbă în organismul, în genele noastre care duce mai departe, ca urmare a expunerii la mediu. Poate că suntem niște teste de anduranță, nu știu, de fiabilitate, ca să vezi în ce măsură se poate adapta. La cât de puțin trăim noi, eu cred că suntem niște iterații foarte rapide pe soft. Da. La scară universală. Dar noi trăim, dar materialul genetic merge mai departe.
De aceea văd oameni care uneori vin și îmi spun la comentarii că își pun speranța că în ciuda tuturor defectelor noastre, ceea ce dăm mai departe este o versiune îmbunătățită a conștiinței colective. Asta e de la Jung și alții cu arhetipurile și chestiile colective. E puțin probabil că există așa ceva. Noi suntem foarte diferiți. Practic nu sunt doi oameni la fel. Și practic scopul universului e să nu creeze două exemplare de ființe la fel. Păi ar cheltui energie de pomană. Nu numai aici, practic, dacă tu creezi o specie care sunt toți la fel și două molimă peste ăia, dispărut specia aia. Exact. Noi, practic, avem în creierul nostru, apropo că asta la percepție la creier, mă rog. Chiar dacă sunt gemeni de aia, univiterin se cheamă, adică, practic, același ăsta, ei nu sunt identici. Și, practic, în creierul nostru sunt niște mecanisme de origine virală, adică bucăți de foști virus, nu ca și COVID-ul, se cheamă retrovirus, care se ascund în ADN-ul nostru, care, în momentul nașterii, care e un prim mare șoc pentru organism, se mobilizează și induc mutații în genele care produc neuroni în hipocamp și lobul frontal. Și tu deja ai alte variante decât fratele tău identic. Că nu mai identici, de fapt. Deci, practic, în noi din sunt... momentul în care ai ieșit din... Da, și același mecanism se găsește și în ficat și așa mai departe. Adică, practic, se creează exemplare noi din aceleași gene just in case, ca să nu fie doi la fel. De ce are universul să facă atât de multe versiuni diferite? Păi, te spun, e un mecanism de protecție. Dacă ar fi toți la fel, ar dispare, știi? Pare aproape infinită variabilitatea. Da, este. Și care e scopul final? Asta te întreb, că... Nu știu, că nu l-am făcut eu. Eu încerc să mă prind, așa cum încerc să te prinzi, dar... Hai să speculăm, că o teorie care circulă asta este că la asta voiam să ajung. Că noi, într-adevăr, ne vedem failibil, da? Suntem în caz de stres, ne mănâncă hardul, softul, dar în cele din urmă, unul dintre noi ar trebui să aducă pe lume o versiune îmbunătățită. Bine, facem asta constant, în fiecare zi. Cu toții lucrăm la îmbunătățirea softului. Și eu, dacă aș fi marele inginer de soft, într-adevăr, nu aș face clone. Aș face variante diferite și să văd care dintre ele supraviețuiește. Fun fact, așa a apărut inteligența artificială în laboratoare. Nu știu dacă ai citit cartea lui Mogodat, Scary Smart. Mă explică cum de foarte, foarte, foarte mult timp se uitau la Google în laborator acolo, au făcut un robot care trebuia să ridice niște obiecte și le arătau unei camere. Și tot trecea pe lângă camera aia și povestea cum vedea, cum ridicau și nu le ieșea. Și la un moment, și arătând chestia asta, vă dați seama că de fapt ce fac e ca un copil care încearcă să arate mamei că a reușit o chestie și l-a emoționat pe el, inginer, când a fost martor la primul caz când un robot a ridicat, a arătat chestia și a potrivit-o corect și nu știe cum s-a întâmplat. Pur și simplu, din momentul ăla a aplicat softul la toți și după aceea toți roboții au început să recunoască corect obiectele. Deci dintre milioane și milioanele de încercări, varianta aia de soft a supraviețuit. Dar toate celelalte, ce s-a întâmplat cu ele? Delete, format, versiune nouă. Da, asta este că ei știau exact care e obiectivul. Se ridice către cameră obiectul. Noi nu știm care e obiectivul. Hai să speculăm. De-aia a apărut știința? Nu că oamenii speculează. Adică bat câmpii. Bat câmpii! Perfect, hai să bătem câmpii. Așadar, informații gratis despre câmpii. Nu, și am avut impresia asta. Adică chiar recent am tras concluzia despre ce sunt eu. Și am spus că foarte probabil sunt un fel de creștesc dummy, știi? Da. Roi în cap. Și ce a fost cel mai cool, apropo de că acum, în contextul ăsta mi-a venit și mie chestia asta în cap, că mă lasă și pe mine creierul, știi, și mai vine așa frânturi, flashback-uri. Când am tras concluzia, dacă eu sunt un fel de creștesc dummy, într-un miercuri, ce dracu era, radioul meu e pus pe Magic FM sau ceva, în bucătărie, merge din când mănânc. Când i-a dat drumul la radio, ghișe cânta. Și aia e din 93 și n-am mai văzut-o de dracu știe cât timp. Face mișto de tine. Da, dă feedback-uri. Îți dă feedback-uri. Da, așa e. Și ce o să faci cu asta? Hai, ieși. Nu știu. Mai vedem. Deci, o teorie care circulă printre oamenii de neștiință, ca să zic așa, speculatori, este că, practic, universul prin noi încearcă să creeze o nouă formă și mai eficientă de a consuma și genera informație. Sau energie.
Păi energia este, știm deja că avem ecuație legată de masă. Da. Și atunci mai rămâne informația. Găsi teorii de, practic, informație și au multe dintre ele originea în teoria de termodinamice, știi? Da. Aia cu entropia și da. Atunci, practic, ce trebuie să facem noi este să tot scădem entropia. Da. Practic, pentru ca să... Aia sunt paternurile. Paternurile aia sunt o formă de scădere a entropiei. Da. Că atunci când știi ce ai de făcut, nu vei cheltui energia iurea și scazi entropia. Entropia este energia pierdută atunci când vrei să transformi energie în altceva. Da, și practic, foarte probabil viața din noi, practic, este ce? Ea funcționează numai dacă sunt niște structuri de pattern care sunt puse în anumită configurație. Când s-a stricat configurația, nu mai comunică cum trebuie între ele și tu mori. Da. Știi? Dar ele când comunică, practic, ce fac? Consumă energie și generează informație. Da. Dar ea e dependentă de configurația, de pattern. Știi? Mie mi se pare foarte șmecher laboratorul ăsta. Dacă e într-adevăr un laborator și noi suntem creșteți Damis, de câteva miliarde, doar în generația asta, de variante, pe o planetă care reprezintă 0,01% din masa sistemului nostru solar, suntem alimentați de energia unui singur soare, mai sunt miliarde de sori în universul ăsta, deci acest univers, atât cât îl percepem noi, cheltuiește 0,00000 multe 0,1% din energia sistemului pentru a crea un soft de, și aici introducem puncte, autocorecție, de reflexie, de inovație, pentru că... Dacă faci un experiment, trebuie să ții sub control variabilele. Nu poți pune mai mulți sori sau alte surse de lumină. Ai nevoie de o singură sursă de lumină și vezi cum softul de pe planeta asta se adaptează doar în funcție de o sursă de lumină. Păi și noi suntem adaptați la o singură sursă de lumină. Până și accelerarea noastră pe Revoluția Industrială s-a făcut pe combustibili fosili, care sunt rezultații numai fotosintezei. Exact. Deci noi ne luăm energia de la... De-aia nu avem mulți sori. E un singur pentru că, practic, tu, ca să poți să faci un experiment, trebuie să fie controlat. Și dacă totul e în funcție de energie și aia vine de la soare, ai nevoie de un singur soare pe tipul ăsta de soare. Poate că în alte părți ale universului sunt alte tipuri de soare sau 3 sori, sau habar n-am, știi? Cam greu, că e multă masă. Da. Gravitația nu iartă. Și mai există mult mai multă masă în sistemul nostru solar. Și dacă masa încă o dată este energie, este enorm de multă energie în sistemul ăsta. Atunci, dacă tu ai avea atât de multă energie și ai creat un soft cu atât de puține resurse la marginea sistemului, să zicem așa, da? Undeva în interiorul sistemului tău, absolut uriaș. Și asta dacă considerăm că este un singur univers, dar că sunt mai multe. Oare care ar trebui să fie rostul acestui soft în interiorul unui sistem cu atât de multă energie încât nu putem să o cuprindem? Dacă te-ai gândi la ce știm noi, ar fi chestia cu informația, știi? Adică de cum el transformă energia în informație, știi? Dar e doar o speculație. Pentru că noi aia facem, creăm informație. Știi? Și informația nu este doar ce noi vedem în jur. Aia este doar un aspect al informației. Informația este tot corpul nostru. Cum se reglează organele, cum ne reproducem, cum gestionăm, metabolizăm mâncarea, așa mai departe, știi? Cum ne apărăm de virus și bacterii. Deci, transformăm ceva care a făcut fotosinteză, o mâncăm, o transformăm în energie, energia o transformăm în informație. Sunt tot felul de rețete, de ecuații de transformare a energiei în informație în corpul nostru. Fiecare dintre noi sau diverse animale, știi? Noi avem impresia că informație nu, că matematică e informație, sau tu te uiți la mine și aici nu o să informație. Nu, asta e doar o mică parte și asta e o construcție oricum. Nu e lumea probabil reală, e o construcție a fiecărui creier. Și ai informație, dar e un aspect al informației. Da. Și poate că nu e cel mai important aspect al informației. Ăsta e doar aspectul care pe entitățile astea, care tu le folosești ca experiment controlat, le motivează să exploreze. Și să-ți bată ca să se întâmple ceva cu informația din ei. Să iasă din casă, adică. Îți trebuie voință, nu? Îți trebuie un film. Nu voință. Îți trebuie un film care să te motiveze să te scoli dimineața, să speli pe dinți, să-ți bei cafeaua și să pleci dracu pe undeva unde poți păți chestii, unde poți crea chestii, unde poți transmite chestii. Pentru că fără filmul ăsta, stai în pat, pur și simplu. Dacă stau 2 zile în pat, mă apucă depresia. N-aveți? Și ai depresia, faptul că se strică mecanismul de adaptabilitate care te face pe tine ca să zburzi. Ca să, ce? Dai apă la moare la softurile din tine care creează informație.
Deci noi trebuie să creăm informație. Da, foarte probabil. Noi transformăm Și materie nu în crede informație. cât de adevărată e informația, cum credea Aristotel. Nu, să fie cât mai diversă informația. În tot felul de variante de rețetă. Iar în versiunea de realitate în care notăm noi, informația merge mână în mână cu puterea. Da, evident, dar se știe că controlul informației e putere. De ce? Tocmai pentru că le poți vira variante de film, ăia care oricum funcționează, ies din casă pe bază de film, dar tu le dai filmul ca să meargă în direcția care vrei tu. Pentru că tu crezi că ai versiunea mai bună de soft. Pentru că așa... De fapt, nici măcar nu crezi. Tu ești un soft. Tu ești un soft și crezi... Treaba softului tău este să se amplifice. E o competiție între softuri și câștigă el mai... E ca și la cu mâna, știi? Unul singur a fost bun, restul nu. De-aia sunt fascinante virusurile. Păi noi suntem construiți și asta de bacterii și virus. Prima lume, înainte lumea ADN, a fost o lume ARN, care erau virus și bacterii. Și noi suntem construiți de către virus. Evoluția are la bază mecanisme virale. Jumătate din genele noastre sunt construite de virus și bucăți de virus care sunt în noi. Noi cam 8% sunt în noi gene de virus. Da. Și au rolul de a crea mutații, adică de a inventa noi gene. Da. Înțelegi? Îți dau dreptate la chestia asta dintr-o perspectivă, dacă vrei, empirică, pentru că mă întorc la discuția de la începutul interviului, ca să închidem un pic cercul acolo, că multe din emoțiile pe care noi le percepem sunt, de fapt, luate de la alții, viral. Ne infectăm cu emoțiile altora. Da. Cum? Păi e adaptativ. Dacă vine unul cu față speriată în camera asta, deja ești pregătit că s-a întâmplat ceva nasol. Și ai un pas în față, cum ar veni. Până la transmitere verbală, care poate că nici măcar ajunge la tine, tu îi vezi fața lui ăla. Să-i vezi mișcările, citându-se prin curte. Automat faci o predicție și îți poate oferi un avantaj în control. De acolo ajungem. De-aia ne sperie nebunii, că nu știm dacă sunt speriați de ceva real. Da. Că poate fi, poate să nu fie. De ea e 50-50, știi? Și e riscul prea mare. Îmi aduc aminte odată. Mi-a servit acum pe asta. Când eram student și făceam naveta de la Sibiu la Cluj cu trenul. Și v-am întors de la Cluj, așteptam în fața gării din Sibiu să iau un troleu către casă. Și vine unul la mine, părea așa cam homeless, și mai în vârstă, așa, și vorbea ceva, întreba ceva, era evident că întreabă, nu m-am prins, că vorbea foarte greu, știi? Eu te uita așa, știi, și tot întreba. Eu am crezut că mă întrebă de ceva troleu sau poate a venit în Sibiu și nu știa de unde să ia autobuzul. Eu, ce întreba el, uite să stânga și de dreapta. Eu, domnule, nu vă supărați, din ce parte vine sfârșitul lumii? După ce am dat seama, domne, cât de profundă e chestia asta, știi? L-ai invidiat un pic, sincer. L-ai invidiat? Sunt și nebuni de ăștia, știi? Care schimbă paradigme. Softului. Bine, eu știu că pe tine te distrează foarte tare când ne întreabă oamenii dar cât ne folosim din creier? Dar chiar și așa. Să zicem că ne folosim totuși 100%. Nu, le folosim undeva pe cea mai simplă chestie de a percepe lumea din jur, undeva între 86 și 99% din creier, cam așa. De ce nu folosește inginerul tot? Păi nu, creierul e o mașină de făcut filme și reconstruie informația care e împrăștiată pentru tot creierul. Nu e un centru pentru ceva, nu e un sistem de cămăruțe. În care într-o cămăruță ești tu, în alta este fiica mea, în alta este meseria. Nu. E, practic, tot ce noi învățăm e împrăștiat, probabil holografic, în tot creierul nostru și îți recompusă imaginea când o vezi în fața ta sau anticipezi că urmează ca să se întâmple. Mm-hmm. Și această reconstrucție are loc în acel sistem de hub-uri de care vorbeam. Când se punește tot ăla, tu mă vezi pe mine. Da. În spatele tău e nebuloasa Carina. Da, știu. I-am și arătat-o Carinei, să știi. Carina e fiica mea. Mă bucur. Și acolo sunt miliarde de sori. Și pot fi miliarde și miliarde de iterații din ceea ce vedem aici. Este doar o mică parte din gaura cheii la care noi ne uităm. Pe mine m-a fascinat conceptul ăsta de Dyson Spheres. Dacă vrei să scoți maximum de energie dintr-o stea, mai nou, ultima teorie este că nu o capturezi complet. Că n-ai cum. Că îi pui efectiv niște fotovoltaice de jur împrejur și capturezi toată energia și o convertești cumva. Dar după aici faci cu toată energia și mă întorc la discuția noastră. Dacă noi înțelegem așadar că noi transformăm materie în informație, materie care e legată de energie, la ce ar putea să fie utilă atât de multă informație?
Cred că ești unul dintre foarte puțini oameni care pot specula și acum poți să bați câmpii cu grație, e la liber. Imaginează-ți. Dacă e vorba de crearea de module de ecuații, pur și simplu. Ecuațiile au rolul de a rezolva diverse sisteme fiziologice, să zicem, în cazul nostru, a vieții pe Pământ. Dar nu neapărat viața în sine, frunza aia sau tu sau eu contăm, care oricum ai spus tu că avem o viață foarte scurtă. Dar probabil modalitățile astea de calcul, de procesare, care duc în final la transfer de energie în chestii materiale, probabil că alea contează, alea cumva se salvează undeva. Deci, practic, e un fel de testare de softuri, nu de rezultatul în materia softului. Uh-huh. Undeva se contabilizează și poate se aleg diverse chestii care se transformă în algoritmi. Probați deja. Știi că fotosinteza încă nu a putut fi replicată în laborator. Da, mă zici că s-ar întâmpla la nivel cuantic. Păi, multe chestii sunt weird chiar și în simțurile noastre. Te-am spus apropo de aia cu limba, știi? Dacă te uiți cam cum se întâmplă mirosul, citește chestia asta să vezi. E dracu de complexă chestia asta cu mirosul. Mirosul și gustul merg în același loc. Da, și dependent unul de altul, de aia, că practic, de-aia am ajuns la chestia cu mirosul după chestia cu limba, știi? Dar e mult mai complexă chestia asta, nu e un sistem de senzori ca la mașină pus pe limbă și pentru sărat dulce și așa departe, la fel și pentru nas. E o chestie foarte complexă și care bate cumva spre cuantic la chestia cu mirosul. Aici îți dau dreptate pentru că s-au făcut teste pe oameni, pe somelieri și le-au dat vin prost și vin scump, dar în funcție de cum arată sticla, au perceput altfel gustul. Da, și în funcție de prețul, care mi s-a spus că e, da, știu chestia asta. Sunt chestii pe neuromarketing care s-au speculat pe așa ceva. Dar asta nu înseamnă că somelierii nu sunt importanti, pentru că chiar există vinuri proaste. Și scumpe. Și scumpe. Da, știu. Da. Ecuații noi. Și ce aș putea să fac cu ecuațiile alea? Nu știu. Asta deja, dacă mă întrebi, mai trebuie încă o cafea și mâncare. Mie mi-ar plăcea să controlez timpul. Uite, undeva în interiorul meu... Da, ești sigur că există? Da. Timpul egal cronologie. Cronologie egal povești. Noi suntem creatori de povești. Pe de materia nu stă niciodată locul ei. Tot timpul se mișcă și se mișcă pe ce? Pe o axă temporală. Și dacă e o chestie în buclă. Chiar dacă e în buclă, tot se... E iluzia timpului, nu desfășurarea propriu-zisă a timpului. E o chestie care noi nu vedem cât de mare e bucla. Vedem bucăți din buclă. Și bucla nu mai pare buclă, pare un plan. În realitatea noastră, da. Care nu știu dacă e singura, poate că sunt chestii paralele, pe multe dimensiuni. Poate că în alte dimensiuni sau în alte universuri fuge invers timpul. Cum ar arăta o lume în care timpul... Ca în filmele cu Brad Pitt, să mai făcut chestiile astea, dar mă rog. Da, dar chiar și acolo exista o linie pe care noi o puteam recunoaște. Da. Că mă uitam, spre exemplu, la Interstellar și la Interstellar era atât de bine făcut încât la un moment dat îți dă brain freeze. Da. Adică, da, explică bine conceptul de multivers, dar și de gaură neagră și de cum fluctuează timpul când te apropii de o zonă. Mai puțin finalul când s-a întors el în camera lui de la pufetei. Dar aia a fost o chestie care a fost împotrivă consilierii fizicieni. a vrut regizorul. Nu mai. Deci vezi că n-ai cum să întorci în timp? Și așa atunci. Cel puțin în filme. Ți-am întins o capcană. Dacă ăsta este universul, cum îl percepem noi, și să zicem că avem gaură neagră, masă mult acolo în mijloc, coboară, timpul se deformează, da? Da. Și practic această deformare a spațiu-timpului creează ce numește gravitație. Gravitația nu este o forță reală, este practic un efect al deformării spațiu-timpului. E teorie sau în știință deja? Nu, e teoria lui Einstein. Da, dar încă e contestată. Unii spun că da, alții spun că nu. Exact. Și atunci, dacă obsesia numărul 1 a unora ca mine mai nou, nu doar ca mine, dar sunt unii mai puternici de atât, este longevitatea, eu cred că timpul rămâne cheie. Atunci, dacă noi tot căutăm soluții de a ne îmbunătăți ca varianta noastră de soft să aibă viabilitate în mediu, adică să țină cât mai mult timp, poate că și universul caută o soluție să nu îmbătrânească. Piatra nu e afectată de chestia asta cu îmbătrânitul. Bătrânitul contează doar din câte se știe, doar pe planeta asta suntem obsedați de longevitate. Nu, ci că universul expandează și riscă să expandeze atât de mult încât distanța va fi atât de mare între tot ce înseamnă materie, încât nu se vor mai vedea unele pe altele, vor fi atât de îndepărtate, încât nu vei putea să... Vei confunda cu vidul universului odată ce se va termina expansiunea după Big Bang. Care și ele e o chestie care momentan e contestată.
Atunci, dacă ai putea să găsești o metodă prin care, pur și simplu, să-l aduci pe Benjamin Button la început, să recreezi Big Bang-ul, odată ce ai deschis cutia Pandorei, ai făcut Big Bang-ul, ai vrut să vezi ce se întâmplă, tu inginerul, ai expandat. George, tu știi foarte bine ce a spus prin 2003 nenele de la Oxford, Nick Bostrom, Așa. că trăim într-o simulare. Păi, acolo aveam să ajung, dar n-am vrut să zic simulare. Și totuși, dacă universul... Eu sunt de acord cu ideea lui. Ești de acord? Da. Și atunci de ce ai venit azi aici? Că te distrezi. Ești un crește-ți dummy în vacanță. Oricum sunt condamnat să fiu crește-ți dummy, scuze. Că o fac la tine, că o fac la școală, că o fac acasă. Dar de ce nu o luăm toți razna dacă știm că suntem crește-ți? Că ei nu știu. Eu știu, restul nu știu. Tot mai mulți dintre noi înțeleg asta. Și cred că noua generație înțelege chestia asta. De-aia refuză sistemul. Nu, cred că noua generație e foarte conștientă de ea, sincer. E prea prinsă în dat like-uri și share-uri ca să fie așa de profundă. Eu cred că au început să refuze. Eu am mai zis chestia asta și aș vrea să fiu primul care anunță apocalipsa social media. Eu cred că AI slop și ChatGPT vor distruge social media. Va fi un nou level. Nu va distruge actuala social media. Va fi un alt level. Eu nu cred că va dispare. Eu cred că au ei un cuvânt pentru asta, musty. Ce înseamnă musty? Că e transpirat, dar miroase a hormoni. Aha. Aia cu feromonii. Exact, aia cu feromonii. Eu cred că, exact cum ai zis tu, până la urmă, da, poți să mediezi prin ecrane, dar cei care vor face chestia asta vor ieși din sistem, vor fi evacuați, pentru că pur și simplu se vor înmulți. Da, hikikomori, ai o grămadă de chestii de genul ăsta. Dar cei care se reîntorc în grup și reușesc să treacă peste jenă, peste bullying, peste toate porcările astea pe care ni le facem unii altora când intrăm în grup, au nevoie să simtă mirosul ăla masti și de competiție și să pună mâna și să-și schimbe fluidele și toate chestiile astea în lumea organică. Hai să-i spunem lume organică. Mm-hmm. Pentru asta au și nevoie să nu uite 5 secunde ce făceau acum 5 secunde. Okay? Și dacă au apucat să-și strice hardware-ul și softul cu TikTok-ul, cam mai se întâmplă acum. Deci am îngropat în podcastul ăsta aproape de final discuția despre brain rot. Mm-hmm. Dacă ați rezistat până acum, sunteți deja selectați printre cei care încă nu aveți brain rot sau poate vedeți simptomele și e o discuție pe care trebuie să o avem. Pentru că pe parcursul discuției de astăzi tu ai spus în mai multe rânduri că nu este doar o chestie de soft, este o chestie de hard. Ne stricăm hardul prin comportamentul ăsta. Și am dat exemplul meu, spre exemplu, cum eu știu că mi-a stricat hardul prin meserie, prin stilul meu de viață, dar mai nou o fac și cu device-urile. Și îmi văd cum se schimbă niște comportamente și niște stări. Cum ai spus tu? Anhedonie. Anhedonie. Adică nu prea mai am plăcere la multe chestii. Mă bucur în continuare că am o discuție cu un om foarte deștept, dar momentele de plăcere se împuținează. Ce mănânci? Mă mănânc destul de curat. Ok. Mă simt mai happy când mai bag și niște carbohidrați, că i-am lăsat un pic mai jos. Că aș vrea să mai și slăbesc. Dar sunt unul... Îți recomand stresul. Cum? Îți recomand stresul, atunci e cea mai bună rețetă de slăbit. Da, mi-aduc aminte. Dar nu pot să stau la nesfârșit în supa aia de cortizol, pentru că îmi face rău. Îmi strică glicemia, mă duc în diabet. Evident. Nu vreau să fac diabet. Dar mă văd consumând destul de multe ecrane. Până la punctul la care am momente în care zic drop out. E atât de mare consum încât dau drop out. Ce se întâmplă când simt că m-am consumat, că m-am ars folosind ecranul? Mi-a cedat încă o bucată de hard? Sau pur și simplu softul meu s-a trezit și zice, bă, mai ia o pauză? Mai degrabă e varianta asta, adică la un moment dat nu mai simte destulă stimulare în chestia aia, știi? Că tocește stimulare. Atunci o schimbă pe altceva. Ca aia se întâmplă de obicei. De-aia îți dă drop-out. Când simte că nu mai primește ce vrea să primească. El oricum e setat să primească tot timpul chestii. Dar apare ca și de droguri, apare habituare, știi? Tot e tot de ăla și mai simți plăcerea și trebuie să pulsezi, o să-i schimbi pe altul. Același mecanism se întâmplă pentru orice fel de informație în capul nostru. La un moment dat apare o habituare și nu mai primește efectul. O rețea întreagă de neuroni care făcea o chestie, nu știu, porno, de exemplu, sex, nu? E o chestie, nu poți face forever, că la un moment dat nu mai simți plăcere în chestia aia. Că buzi pe altceva. Unde deja e o chestie fresh și acolo primește efectul. Ok.
Unii o fac în cripto, alții o fac în social media, alții o fac în shopping. Da, pentru că, cum să spun, dacă ar face toți la fel, pe ce experiment mai e ăla? Nu mai e experiment. Tu ai nevoie de diversitate. Adică să fie motivați de filme diferite. Și chiar același om să aibă mai multe filme pe care să le facă switch între ele. Mhm. Și știi cum face switch? Ca și gândacul de bucătărie pe care le prinzi noaptea când a prins becul. Dacă sunt un grup, fiecare fuge în altă direcție. Ceva programare genetică. Și sunt foarte imprevizibili. Cum fuge gazela de ghepard? Dacă ar fugi în linie dreaptă, nu are mult timp la dispoziție. 9 secunde. Face așa tot timpul. Că așa își maximizează șansele să supraviețuiască. Deci imprevizibilitatea este în fiecare dintre noi. Și e un switch, dracu știe unde în capul nostru, care va face click de pe asta pe asta la alta. Și la un moment dat ai făcut atât de multe ori switch, încât ai mâncat toate switch-urile. Aia e burnout. Ăla e burnout. Switcherul suge dracu. Avem vreo șansă să-l reparăm sau vom avea o generație de Eu zic că da. pârliți? Eu zic că da. Eu zic că multe chestii pe care se pot regla în următorii ani. Cum ne reparăm chestia asta? Cum îmi repari hardul? O să apare chestii de terapie genică care vor corecta foarte multe. Deci poți să continui să mă ard acolo? Da. Încă mai ai timp. Ai 45, mai ai timp. Mai am timp. Eu zic că da. La cum merg lucrurile acum, nici măcar o să pot face estimări, pentru că e așa o chestie geometrică de progresie. Aud chestia asta că nu avem niciun fel de vizibilitate dincolo de 2030. Da. Totul, de la, poluarea privind mașinile termice și până la este tehnologie, e foarte greu să faci estimări la ora actuală. Nimeni nu le poate face. Pentru că deci sursele de a induce lipsă de control sunt așa de diverse și apar mereu altele, încât nu mai poți să faci predicții. Eu am rețineri să induc anxietate în audiența mea, pentru că oamenii au acele reacții la stres pe care le știi deja și nu vreau să-i sperii pe cei care mă urmăresc. Încerc să vorbesc mai proactiv în legătură cu viitorul. Dar uitându-te în viitor la următorii 5 ani, cum face unul ca tine care înțelege stresul să se poziționeze, să se așeze pentru niște schimbări pe care, iată, nici măcar oameni foarte deștepți nu le mai pot prezice? Păi, eu n-am o rețetă, că fiecare e în felul lui. Eu, cel puțin, încerc tot timpul să mă detașez și de mine și de cei în jurul meu, ca să văd sau să încerc cumva să văd care e the big picture. Asta cu ecuațiile și cu creșteți dame e parte din ce numesc eu rezultatul unui big picture. Dar fiecare poate să vadă altfel, alt big picture. E tot un film, adică, știi? Și nici nu ai prea curând șansa să te poți verifica. Așa că ori crezi în Biblie, ori crezi în chestiile astea, e cam același lucru. Ok. Tot e doar un joc. Doar un joc al imaginației. Și dacă renunțăm să jucăm jocul, vine inginerul, face format și pune altă versiune și o ia de la zero. Uh-huh. Nu există escape în chestia asta. Ești condamnat să joci jocul până la capăt. Ok, și tu cum joci jocul? Încă o dată. Faci zoom out, te uiți, ești spectator, nu poți să stai doar în zoom out. Deci, în Ardeal e chestia asta că risipește-te ca să ai de unde aduni. Adică fără zoom in, tu nu ai pe ce informație să faci zoom out. E un echilibru între astea. Trebuie să te bagi cu capul în apă și să noți acolo o bună bucată de vreme, dar din când în când să ieși pe o insuliză și să faci zoom out și să vezi the big picture. Dar cum faci să nu fii deprimat dacă înțelegi că nu e în controlul tău, de parcă ar fi fost vreodată? Că până acum crede că e Dumnezeu. Dumnezeu poate fi orice. Orice fel de chestie deasupra noastră poate fi Dumnezeu. Dar e foarte puțin probabil ca Dumnezeu să fie un moș pe un scaun undeva în cer care dă porunci sau face clicuri. Nu. E foarte probabil tot ce se întâmplă în simularea asta care e în jurul nostru este un algoritm care are niște setări. Și se pot bănui anumite setări. Merg pe similarități. Ce e similar se împrietenește între ghilimele. Mai avem vorba aia că prima dată ia pe cei mai buni. Ce e pe bun? Versiunile superioare de soft. Da, dar nici nu știi care e obiectivul, nu știi care e ăla mai aproape sau mai departe, știi? Poate că este iubirea. Poate că e complexitatea obiectivul, poate că e simplitatea obiectivul, poate că e altceva obiectivul, știi? Dar iubirea ce are? Iubirea este parte din film, te face ca să te miști, te aperi.
Asta e toată chestia. În toate filmele iubirea câștigă. Băi, de-aia să vând bilete. E o chestie de finanță, nu de altceva. Iubirea este o formă de altruism, nu? Altruismul este, nu poți să-l ai, adică e o chestie specifică speciilor sociale, care trebuie să contează specia, nu individul. Și ca să reziste mai departe specia, trebuie să ajute unii pe alții. Nu doar la oameni apare chestia cu altruismul, și la alte specii apare chestia cu altruismul. A fost studiată și la alte mamifere. Exact. Și maimuțele au altruism și chiar și alte specii. Practic, un mecanism care ține de dinamica grupului. Da. Adică de supraviețuirea unui grup, cum ar veni. Și s-a demonstrat că nu trebuie să fii foarte puternic pentru a fi de succes, dacă ești suficient de altruist. Dar la speciile care nu sunt sociale nu apare altruism. Deci ea nu este o emoție de bază, nu este emoții de bază. Sunt sunt experimente pe specii diferite, cu orientări diferite. Totul e probabil un mare experiment. Și o mare diversitate. Atunci, dacă e așa, virusul o să câștige. Oricum, ei vor câștiga tot timpul. Poate că ei rescriu softul, de fapt. Nu. Cel puțin în ce privește componenta softului pe care noi numim viață, virus și softul. Este o manifestare fizică a softului. Ei au în ei globate mecanisme de construcție de informație, de creare de diversitate de informație, de probare a chestii astea. Astea sunt niște mici experimente, module experimentale pe care toți avem noi în fiecare celulă, în ADN-ul nostru. Multe miliarde și miliarde de bucăți de genul ăsta de soft care stau în noi. Poate că există și un soft de altă formă decât material, care noi nu putem vedea. Deci informațional, energetic, informațional, whatever cum. Și că ce numim noi virus sunt cumva manifestările fizice ale acelei soft, non-fizic. Dar noi suntem construiți de virus, aia e categoric. Atunci bacteriile? Pentru că și ele sunt parte din chestia asta, dar și bacteriile poartă virus, sunt plasmide. Sunt purtători de virus. Ok, și atunci fungii. Cam am jucat Plague, era cel mai greu să câștig cu fungii, dar era spectaculos. Sunt forme de viață primitive, dar și ei au virus. Și fungii au virus. Da. Toate forme de viață au virus. Unii spun despre oameni că oamenii se mișcă ca niște virus. Mai e o chestie, gândește-te că, noi socotim că suntem corolarul evoluției. Așa. Păi, dacă ar fi fost așa, mai existau fungi acum? Că ele au dispărut. Dinozaurii săraci, că erau mari și mâncau mult. Dar toate formele astea foarte vechi de viață au mers mai departe și persistă în paralel cu noi. De-aia e un experiment pe mai multe dimensiuni care se desfășoară în paralel. Nu suntem noi purtători evoluției. Și extincțiile, practic, sunt? Poate că sunt accidente, habar n-am. Alte sunt mecanisme de reglare naturală. Uh-huh. Gata? Mi s-a terminat bateria. Am ajuns în spațiu și îmi place chestia asta pentru că e o discuție... Păi suntem, uite, spațiul nostru. Exact. De-aia am pus asta aici. Când am văzut arhitecta ce am pus în spate, a zis, trebuie să fie cabană aici. Nu, trebuie să fie spațiu. Asta e o cabană în spațiu pentru cei care nu s-au prins încă. Avem o cabană cu lemne arse și cu bolovani în spațiu. Și noi suntem aici un fel de ghidul autostopisului galactic, nu? Sau ceva. Exact. Și ne dăm răspunsul la toate întrebările prin 42. Suntem atât de departe încât putem să zicem orice. Ok, mai bine ne oprim aici. Da? Pauză, dăm de la început, mai ascultăm o dată. Eu o să fac și eu chestia asta, cu siguranță. Nu ascultați în trafic. Sau puteți asculta pe 0,8x, ca să fie mai ușor de digerat. Dar eu cred că este multă informație aici și sunt convins că sunt multe resurse pe care le poți aprofunda. Ne dai 2-3 chestii de citit în plus? Dă-ne ceva la pachet, domn profesor. Nu știu să vă dau. Pentru că, din punctul meu de vedere, nu există o Biblie a științei. Știința este o sumă de mici chestii care se pupă sau nu unele cu altele. E foarte greu. Nu există o carte anume a științei. Atunci ce citești tu când te plictisești? Eu nu citesc cărți, mai citesc cărți de ani de zile, de mulți ani de zile. Eu citesc articole. Eu citesc zilnic diverse articole care apar pe site-uri de știință, de regulă pe neuroscience, dar nu numai. Că îmi vin din fizică, îmi vin din tehnologie, vin toate chestiile posibile. Eu
Eu mă relaxez seara nu uitându-mă la filme, ci uitându-mă pe YouTube la toate documentarele care apar pe YouTube. Mici filmulețe până la chestii de oră și ceva. Nice. Asta mă relaxează. Veritasium, Visos, ăștia? Da, de tot felul. Am în bucla mea de YouTube o groază de chestii care mi-apar pe urma algoritmului, știi? Eu știu cam ce vreau să văd, știi? La cât de mult înțelegi despre realitate și cât de mult văd că îți dorești și încerci să decodezi, rămâi totuși destul de bine ancorat în realitate. Nu pari deprimat. Nu pari în depresie sau ceva. Vrei să mă scoată din... Adică dacă tu ești deprimat și nu mai faci jocul, e over. Păi da, dar nu hotărăști tu cât de stresat ești. Nu hotărăști că ea care, cum să zic, sau softul hotărăște. Dacă tu ești o parte stagnantă în soft, care consumă energie fără să facă nimic, se taie energia. Tu, într-un fel, ești ca Matrix, ești merovingianul ăla, mi se pare. Bine. Dragoș Cărnei, mulțumesc. Și eu mulțumesc. Am promis că te eliberez, că ai treabă. Eu aș mai fi stat o grămadă, dar mai avem cel puțin încă 2 episoade cu Dragoș Cărnei și sperăm să-l aducem și la un Curiosity Summit. Stai pe aproape, pentru că o să-l anunțăm la un moment dat, când o să fim în stare să-l și facem așa cum se cuvine. Vreau să le mulțumesc celor care ne urmăresc, vreau să le mulțumesc și abonaților noștri, membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor, ei văd conținutul în avans și susțin munca noastră. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja, iar până data viitoare să vă fie numai bine!